Zice-se că a fost odată un rege peste regi. El avea 2 fii, minunat de frumoși și neîntrecuți în luptă. Fratele mai mare se numea Șahriar, adică stăpânul orașului, iar cel mic Șahzaman, adică stăpânul veacului. Și după mulți ani de domnie fericită, fratele cel mare simți dorința nestăpânită de a-și vedea fratele mai mic. De îndată porunci vizirului său să plece în solie și să nu se întoarcă fără el. Pacea și mântuirea să fie cu tine, prea fericite rege și puternice stăpânitor. Și cu tine pacea și îndurarea lui Allah. Ridică-te și spune-mi cine ești. Sunt trimisul puternicului rege Șahriar, fratele mării tale, care mi-a poruncit să-ți spun că dorința lui este să-l vizitezi. Te așteaptă cu multă nerăbdare. Să fie numele lui Allah binecuvântat, căci și sufletul meu este cuprins de același dor neostoit. Pregătiți cele cuvenite de plecare. Caravana regelui Șahzaman se puse în mișcare, dar nu trecu bine de porțile orașului când regele porunci: Opriți-vă și așteptați-mă aici. În graba plecării am uitat să iau un juvaier neasemuit pe care îl pregătisem pentru fratele meu. Să fiți gata de plecare, căci mă întorc în mare grabă. Regele se întoarse în goană la palat și dădu buzna în atacul său, unde într-o cutie minunată se afla pus la păstrare neasemuitul juvaier. Dar când deschise ușa, rămase ca lovit de trăsnet. Ce-mi văd ochii? În chiar e atacul meu, soția mea, în chiar patul meu, iubindu-se cu un sclav nemernic. Această mărșavă trădare nu poate fi lipsită de pedeapsa morții. Să li se taie capetele acum, în fața mea. Și caravana și-a urmat drumul. Dar regele se arăta a fi mâhnit și nespus de îndurerat de necredința soției sale. Bucuria revederii celor 2 frați se întinse asupra întregului norod, care se împodobi și înveseli cu cântece și dansuri. Dar regele Șahriar băgă de seamă că fratele lui avea ceva pe suflet. Frățioare, nu știu ce-i cu tine. Hai, dar îți văd trupul slăbind și fața îngălbenind. Nimic nu te mulțumește, nimeni nu-ți intră în voie și nici o bunătate nu te îndeamnă la mâncare. Ce să fie asta? Iubite frate, port în suflet o rană vie despre care nu pot și nu vreau să vorbesc. Bine, bine, n-am să stăruiesc ca să nu zgândă rana, dar iată ce-ți propun. Am poruncit pentru mâine o vânătoare prin câmpiile și pădurile mele. Vino și tu să ne bucurăm împreună de aceste nobile plăceri. Îți mulțumesc, iubite frate, dar nu voi face asta. De ce? Voi rămâne acasă și îmi voi desfăta privirea cu priveliștea grădinii tale de rai. De dimineață, regele Șahriar plecă la vânătoare, iar fratele său rămase la o fereastră a palatului, privind la grădina minunată împodobită, cu pomi umbroși și flori multicolore, cu alei șerpuitoare și bazine cu apă limpede ca rouă. Curând, năvăli în grădină un grup vesel de tineri și tinere ce se hârjoneau, înconjurând-o pe soția fratelui său, care se plimba în toată strălucirea ei. Șahzaman își desfătă ochii cu această priveliște minunată, când deodată fruntea a început să-i se încrunte, ochii se cascară de uimire, iar sufletul îi se încrâncenă de durere. Mai apoi însă îi apără un zâmbet în colțul gurii, fața îi se lumină și simți pofta de viață revenindu-i. Să vină muzicanții și fecioarele să mă înveselească cu dansurile lor. Hai, hai, grăbiți-vă, aduceți de mâncare și băutura cea mai bună. Merită să-mi trăiesc viața, căci am aflat un om mai nenorocit ca mine.
Când regele Șahriar se întoarse de la vânătoare, își găsi fratele cu obrajii îmbujorați, mâncând, bând și veselindu-se. Pacea și mântuirea să fie cu tine, frate. Și cu tine pacea și îndurarea lui Allah, frățioare, frățioare. Ia uite la el când am plecat, era galben și plin de întristare, nimic nu te îmbia și se vedea că suferi și iată de acum vesel, mâncând cu poftă. Dar care să fie pricina schimbării tale? Hai, spune-mi. Îți voi dezvălui doar pricina palorii mele. Ascult, spune. Când am pornit la drum, din grabă, am uitat să iau juvaierul pe care ți l-am adus în dar. M-am întors în fugă să-l iau de la palat. Dar chiar în atacul meu mi-am găsit soția în brațele unui sclav nemernic. Bineînțeles că i-am ucis pe amândoi de îndată, chiar la locul faptei. Dar am rămas cu o mâhnire crâncenă în suflet pentru această trădare mișelească și m-am simțit cel mai nenorocit om din lume. Frățioara, acum te înțeleg eu și te deplâng pentru nenorocirea ce s-a abătut asupra ta. Dar ia spune-mi acum și pricina înviorării tale. Nu, doar ți-am spus de la început că nu voi face. Da, trebuie să mă lămurești să-mi fie de învățătură, nu mă lăsa așa. Ba nu. Ba da, eu îți poruncesc aici. Dacă îmi poruncești, atunci ascult și mă supun. Dar te previn că... Lasă asta, spune că-și mor de nerăbdare. Hai, zi. Bine. Când ai plecat la vânătoare, așa, eu am rămas să privesc minunata ta grădină. Așa. Curând a apărut soția ta însoțită de un grup vesel de tineri și tinere ce se hârjoneau în jurul ei. Când au ajuns la bazinul cu apa de cleștar, s-au dezbrăcat și s-au aruncat în apă, iubindu-se apoi cu toții, acolo, în mijlocul grădinii, în plină zi, în văzul oricărei priviri curioase. Și mi-am dat seama că nu eu eram cel mai nenorocit om din lume. Ce nenorocire! Oricum trebuie să mă conving cu ochii mei. Atunci prefă-te că pleci iar la vânătoare și vino să privești de la fereastra mea. Și așa, cei doi frați făcură întocmai după cum au plănuit. Și când Șahriar văzu cu ochii lui ce era de văzut, zise: hai să plecăm în lume să vedem care-i soarta noastră, căci nu mai putem avea nicio treabă în împărăție până nu vom găsi pe vreunul mai nefericit ca noi. Să plecăm și să ne încredințăm viețile în mâna lui Allah, fie numele lui binecuvântat. Hotărând aceasta, frații merseră zi și noapte până ajunseră sub un copac falnic lângă malul mării. Nu dură mult și marea a început să se frământe, să se învolbure și din adâncul ei țâșni cu vuiet mare un stâlp de fum urcându-se spre cer. Văzând stâlpul de fum venind spre ei, cei doi frați se urcară în copac, ascunzându-se în frunzișul său bogat. Ține-te bine! Privește, vârtejul prinde formă! Ce să fie asta? Un efrit îngrozitor, Ura ca o peșteră, dinții ca niște pietre, nasul ca un ulcior. E cu adevărat un efrit. Taci, ține colț, taci, să nu ne simtă că va fi sfârșitul nostru, taci. Să oprește sub copacul nostru. Dar ce face? Dacă spune imediat, deschide lada, scoate o raclă de cristal, vai, nu se poate, și deschide și racla și iese o fecioară. Ce frumusețe, ca o rază aurie. Taci, vorbește acum cu efritul. Stai, să ascultăm ce sunt. O crăiasă a mătăsurilor, vrea să dorm puțin în locul acesta, sunt tare ostenit. Dar când mă voi trezi, vom petrece împreună până la căderea noapții. Dormi, tu, părinte ale friților, dormi.
să-ți fie somnul întăritor și plin de desfătare. Eu voi veghea. Ce? Fata, ce face fata? Fata îi păzește somnul. Acum fata se uită în jur, ridică ochii. Cred că ne-a simțit pe amândoi. Hei, voi de acolo, coborâți și n-aveți frică de aceste frit, căci doarme adânc și nu simte nimic. Nu. Scutește-ne de o astfel de încercare primejdioasă. Coborâți că vreau să stăm de vorbă. Da. Coborâți mai repede, căci vreau să vă spun povestea mea. Suntem numai urechi. Fată frumoasă. Vreau să vă spun că acest efrit scârbos m-a răpit chiar în noaptea anunții mele de lângă mirele cel juruit, pe care îl iubeam atâta. M-a ferecat în această raclă. Racla a pus-o în ladă, iar lada a legat-o cu lanțuri de stâncele din adâncul mării. De ce? Ca să mă aibă numai pentru el. Dar am jurat să mă răzbun. Atunci când o femeie dorește ceva, nimic nu poate stăvili. Și crezi că vei putea să te răzbuni? Nu ți-e teamă de mânia lui? Dar eu mă răzbun mereu. Și să vorbim mai încet, să nu-l trezim. Vedeți acest săculeț dolofan pe care îl port la brâu? Ce credeți că am în el? Acum noi Dumnezeu să știm. Iată, am 500 de inele cu peceți. Ce? Pe care mi le-au dat toți iubiții mei, cu ajutorul cărora i-am pus coarne acestui efrit. Respingător, de ciudă că a fost atât de prost tot timpul ăsta, crezând că mă va putea ține ferecată împotriva voinței mele. Și aceasta va fi răzbunarea mea atât de dulce. Acum însă va trebui să-mi dați și voi inelele voastre, până nu se scoală acest efrit încornorat. Hai, dați-mi-le, hai. Iată-l și pe al meu. Ești mulțumită? Da, sunt mulțumită. Puteți pleca acum. Da, plecăm, frate, hai să mergem. Rămâi cu bine. Și voi, la revedere, la revedere. Allah, frățioare, dacă unui efrit atotputernic i s-au putut întâmpla lucruri cu mult mai de groază decât ni s-au întâmplat nouă, povestea asta ar trebui să ne aline. Ai dreptate, frate. Și eu zic că acum ne putem întoarce la casele noastre, da. Că socot că Allah, în înțelepciunea lui, ne-a dat răspunsul așteptat. Ajuns acasă, Șahriar a poruncit mai întâi pedepsirea soției necredincioase și a celor vinovați cu tăierea capului. Apoi și-a văzut de treburile împărăției de acolo de unde le lăsase. Dar s-a jurat în sinea lui și în fața lui Allah să nu mai pățească niciodată o astfel de înjosire. Apoi a poruncit vizirului său să-i aducă în fiecare noapte o fecioară și ca să nu mai poată fi înșelat, după ce petrecea cu ea, dimineața îi tăia capul. Și așa, noapte de noapte, până când vizirul ajunse să nu mai găsească nicio fecioară pentru rege. Atunci căzu la mare supărare și înspăimântare, căci avea și el 2 fecioare minunate pe care se temea să nu le piardă. Pe cea mare o chema Șeherazada, iar pe cea mică Doniazada. Dintre ele, Șeherazada era cea mai înțeleaptă și mai învățată și se spunea că avea mii de cărți din care își trăgea înțelepciunea și era tare iscusită și măiastră în spunerea poveștilor, încât nimeni nu se mai sătura ascultând-o. Tată, te văd îngândurat și încovoiat sub povara mâhnirii. Cum să nu mă zbucium și să nu fiu mâhnit? Oare tu nu știi de obiceiul regelui de a chema în fiecare seară la palat o tânără fecioară cu care își petrece noaptea? N-am mai găsit în tot orașul nicio fată pe care să-i o duc. Și tare mă tem că va porunci să vă duc și pe voi și vă voi pierde. Tată, liniștește-te.
Oare tu nu știi ce spune poetul? Nimic nu ține în veci, orice bucurie se spulberă și orice mâhnire se stinge. Și pe Allah chiar am să te rog să mă măriți cu acest rege. Ferească-te, Allah, nici să nu te gândești la așa ceva. Tată iubit, te rog, ascultă-i voia. Trebuie să facem neapărat lucrul acesta, căci vom păzi astfel viața fecioarelor nevinovate. Așa e. Înțeleg dorința ta plăcută lui Allah, dar mai bine te-ai păzi să nu pățești ce-au pățit boul și măgarul cu stăpânul țarii. Și ce-au pățit boul și măgarul cu stăpânul țarii? Află, draga mea, că a fost odată un negustor bogat căruia Allah îi hărăzise darul de a înțelege graiul animalelor. Și în grajdurile sale se aflau un bou și un măgar. Și venind într-o zi boul obosit de la muncă, văzu că măgarul ședea în loc curat, acoperit cu paie proaspete, iar ieslea îi era plină cu orz auriu. Mă uit la tine și mă mir. Eu sunt ostenit, iar tu odihnit, sătul, și rândașul îți ține locul măturat. Și dacă stăpânul te încalecă, de grabă te aduce înapoi la odihnă. Iar eu slujesc și la arat, și la învârtitul morii. Sunt frânt de oboseală, nu mă satur de mâncare și de-abia găsesc câteva paie pe care să mă odihnesc. O, tu, bou plin de virtuți și îndelung răbdător, ascultă povața mea. Când o veni rândașul să te înjuge, tu te trântește la pământ și să nu te ridici oricât te obate și te ocări. Și atunci, crezându-te bolnav, te vor lăsa în pace câteva zile să te odihnești pe săturate. Auzind acestea, stăpânul porunci rândașului ca a doua zi să scoată la arat măgarul în locul boului. Seara, când măgarul se întoarse ostenit, boul îi mulțumi pentru sfatul dat, căci s-o odihnise toată ziua. Lasă, nu mai mulțumi, căci vreau să-ți mai dau un sfat. Azi l-am auzit pe stăpân spunând: dacă boul tot nu se scoală, să-l ducem la casap. Așa că tu vezi ce faci? Mâine voi merge de bună voie la treburile mele, căci mi-e mai dragă viața decât lenevia. Dimineața, când boul ieși din staul, în curte se găseau stăpânul și cu nevasta lui. Când boul îi zări, începu să se gudure, să țopăie și să dea din coadă, doar stăpânul să-l vadă că e bine sănătos și gata de corbat. Ia uite-te ce caragios e boul! Dar ce ai, bărbate, de râzi așa? Râd de un lucru pe care l-am văzut și auzit, dar nu pot să-l destăinui. Vreau să știu pricina pentru care râzi. Nu pot să spun, pentru că mi-aș pierde viața, zău. M-ar pedepsi Allah. Dacă nu spui, înseamnă că de mine râzi. Nu, măi, nevastă, dar mă tem de pedeapsa morții, nu înțelegi? Să-mi spui, chiar dacă ar fi să mori. Atunci negustorul, care își iubea cu dragoste nevasta, se gândi să-i facă voia, dar mai întâi să se pregătească de venirea morții și să îndreptă spre casă să întocmească diata de moștenire pentru copiii săi. Pe drum își mângâie câinele și dădu un pumn de boabe cocoșului care stătea vesel pe gard. Dar îi auzi vorbind: Cocoș nesimțitor ce ești, dar nu ți-e rușine să fii vesel când stăpânul nostru se pregătește să moară? Stăpânul nostru e tare sărac la minte. Eu am 50 de soții și știu să mă descurc cu ele. Dacă m-ar auzi, i-aș da un sfat: să rupă câteva nuiele țepene de dud și să o dojenească zdravăn până s-o căi. Și apoi nu o să-i mai pun întrebări neroade niciodată. Auzind acestea, negustorul urmă sfatul cocoșului și astfel își păstră viața. Dar tu, fata mea, ai grijă ca regele să nu se poarte cu tine așa cum a făcut negustorul cu soția lui. Voi fi cu băgare de seamă, tată, dar tu să faci așa cum ți-am cerut. Mărită-mă cu regele Șahriar, e voia mea, te rog. Fie, și Allah să te păzească. Eu mă duc să-ți pregătesc zestrea și să-l vestesc pe rege. Mergi în pace, tată. Și acum, iubită surioară, ia aminte la ce-ți spun. Voi face întocmai cum mă vei învăța. Așa, când voi fi lângă rege, voi trimite să te cheme. Și tu să spui așa: o, sora mea, istorisește-mi din poveștile minunate cu care ne petreceam serile acasă la părinți. Da. Atunci eu voi istorisi 1000
și una de povești care, dacă va voi Allah, vor fi calea de mântuire pentru viața mea și a fiicelor muslimilor drept credincioși. A doua zi, vizirul se înfățișă în fața regelui, însoțit de Scheherazada. În sinea sa era înspăimântat. Ia spune-mi, vizirule, aceasta e fata pe care trebuia să mi-o aduci? Da, mărite rege, e chiar fata mea, Scheherazada. Trebuie să știi că pe lângă frumusețea ei, Allah a înzestrat-o cu atâta înțelepciune încât i s-a dus vestea în toată țara. Căci ea și-a tras învățătura din mii de cărți citite și cunoaște toate legendele regilor și popoarelor apuse. Da, chiar așa? Și mai trebuie să știi că ea singură a dorit să-ți fie soață, socotind ca o mare cinste în voirea ta. Asta e chiar de mirare și dacă toate laudele tale nu-s minciună, voi vedea. O, mărite și prea milostive rege, îngăduiem să am o rugăminte. Eu am o surioară mai mică, de la care doresc să-mi iau rămas bun. Da, bine. Chemați-o la palat și când va sosi, să vină la iatacul meu. Pacea și mântuirea lui Allah fie cu tine, mărite rege. M-ai chemat? Da, sora ta a dorit să fiți împreună în noaptea asta. Ascult și mă supun. Vino să te îmbrățișez, surioară, căci nu știu dacă ne vom mai vedea vreodată. Și eu te îmbrățișez cu toată dragostea. Doar știi cât de mult te iubesc. Dar am o rugăminte, soră dragă. Spune-ne o poveste din cele pe care mi le istoriseai seara în casa părinților noștri. Din toată inima și ca o datorie de cinstire cuvenită. Dar numai dacă binevoiește să mi-o îngăduie acest rege bine crescut și înzestrat cu purtări atât de alese. Da, bine, îngădui. Vreau să văd dacă laudele tatălui tău n-au fost minciuni. Hai să auzim povestea. Ascult, mărite, și mă supun. Trăia odată, mărite rege, un negustor între negustori, nespus de bogat și cu treburi în toate țările. Și după ce într-o zi se îndepărtă călare spre unul din orașele în care avea el treburi multe, se opri, obosit de atâta drum și arșiță, sub un copac și-și scoase din desaga cu merinde niște pâine și un pumn de curmale. După ce sfârși de mâncat curmalele, el le strânse sâmburii în mână și îi a zvârlit cu putere până departe. Și iată că dintr-o dată se ivi un efrit înspăimântător. Scoală-te ca să te ucid cum mi-ai ucis și tu copilul. Ți-am ucis eu copilul? Care copil? Cum? Când? Când ai zvârlit sâmburii curmalelor, eu tocmai treceam pe aici cu copilul meu în brațe. Sâmburii l-au lovit în piept și atunci s-a isprăvit cu el. Așa că pregătește-te să mori la rândul tău. Înțeleg că n-am scăpare, dar află că am multe avuții, ca și multe bunuri ce mi-au fost date în păstrare. Lasă-mă să mă duc acasă, să înapoiez cui se cuvine partea lui și să-mi fac diata de moștenire după rânduială. Și-ți făgăduiesc prin jurământ că odată treaba terminată, mă voi întoarce aici și vei face cu mine cum ți-e voia. Bine, te îngădui, dar să nu faci altfel, că va fi vai și amar de tine. Și negustorul, credincios promisiunii făcute, se întoarse înapoi sub copacul umbros ca să-l aștepte pe efrit. Aici găsi însă 3 șeici care poposiseră și ei la umbră obosit. Unul era însoțit de o capră, unul de 2 dulăi negri, iar cel de-al 3-lea de o măgăriță albă. Negustorul
le povesti de-a fir-apăr toată întâmplarea cu Efritul și cum jurase să se țină de cuvânt. O, frate al meu, credința ta e mare, iar povestea ta atât de minunată încât ar fi un temei de reculegere adâncă pentru cel ce cugetă cu smerenie. Minunată. Drept credinciosule, îngăduie să rămânem lângă tine, căci nu putem pleca până nu vom vedea cum o scoți la capăt cu Efritul. Ai venit, negustorule? M-am grăbit să sosesc și eu pentru a-ți plăti datoria. Firește că am venit dacă m-am jurat, dar fi milostiv și cruț în viața. Nici vorbă că ar putea să încapă îndurare. O căpetenia regilor Efriți și coroană a lor, spune-mi, te rog, dacă îți voi istorisi povestea mea cu această capră și dacă vei fi încântat de poveste, îmi vei dărui în schimb o treime din sângele acestui negustor? Da, desigur, prea cinstitule șeic. Au cântat cocoșii. Am auzit, dar n-are a face, nu trebuia să ne întrerup. Mărite rege, îmi pare rău, dar trebuie să mă opresc și nu se cuvine să merg mai departe. Te așteaptă o zi încărcată de treburile împărăției și... Rog, surioara, te rog, sfârșește de istorisi povestea despre negustor și ce-a făcut Efritul. Dar chiar ce-a făcut? Draga mea, nu. Dar vă voi povesti la amândoi în noaptea viitoare. Dacă regele va binevoi să mă păstrez. Pe Allah nu o voi ucide decât după ce voi auzi sfârșitul povestirii. Spune-mi, l-a ucis Efritul sau nu l-a ucis? Asta. Ați ascultat Poveștile Șeherazadei, episodul 1, povestea celor 1001 de nopți. Distribuția a fost următoarea: povestitorul Mihai din Vale, Șeherazada Monica Mihaescu, Șahriar Virgil Ogășanu, Șahzaman Radu Amzulescu, Donia Zada Crina Mureșan, Vizirul Mihai Niculescu, Dginul Romeo Stavăr, Boul Ionuț Chivu, Măgarul Mircea Constantinescu, Stăpânul Valentin Ritescu, nevasta lui Violeta Berbiuc, Câinele Petre Lupu, Cocoșul Alexandru Georgescu, negustorul Ion Chelaru, Efritul Valentin Teodosiu, fata Adina Andrei, primul șeic Eugen Cristea, al doilea șeic George Ivașcu, al treilea șeic Florin Anton. Șeherazada, frumoasa, înțeleapta și instruita fiică a vizirului, spre mirarea ei, reuși să treacă cu bine de prima noapte. Ia-ți-mi, ce s-a întâmplat cu negustorul pe care Efritul se jurase să-l omoare? Ce-a făcut? Hai, surioară, haide, te rog, spune-ne ce s-a întâmplat. Ce s-a întâmplat? Ascult și mă supun, prea milostive rege. Așa. Deci, primul șeic începu. Află, mărețule Efrit, că această capră pe care o vezi era fiica socrului meu și m-am căsătorit cu ea când era tânăr. Dar Allah nu m-a învrednicit cu niciun copil de la ea. Așa că am luat o roabă țiitoare care mi-a dăruit un fecior frumos ca luna de pe cer. Când ajunse el de vreo 15 ani, m-am văzut silit să pornesc într-o călătorie lungă pentru un târg ce promitea un câștig gras. Când, după un răstimp îndelungat, m-am întors acasă, primul meu gând a fost să întreb de fiul meu. Ei, află că fiul tău a fugit în lume. Cum? Da, iar roaba, mama lui, s-a dus să se odihnească în grădinile lui Allah. O, vai mie, fiul meu, nestemata sufletului meu, cum de-am rămas eu fără tine și fără mama ta iubitoare. Lasă, bărbate, nu mai fi trist. Mai bine să aducem mulțumiri lui Allah, care te-a ocrotit în drumul tău și te-a adus acasă sănătos, înapoi la mine și la avutul tău. Fie în numele lui Allah binecuvântat. Dar acum, te rog, lasă-mă să plâng, căci mă simt copleșit de durere. Ba, n-am să te las, n-am să te las.
Iată că a venit sorocul zilei de peste an al aducerii jertfelor și am pregătit o vacă grasă și un vițel frumos pe care tu, cu mâna ta, să le jertfești într-o slava lui Allah cel îndurător. Ei, așa se face, mărețule Efrit, că am dat ascultare îndemnurilor fiicei socrului meu și m-am pregătit pentru aducerea jertfelor cuvenite. Mi-am suflecat mânecile și am poruncit văcarului să-mi aducă vaca cea grasă și vițelul juruiți pentru această treabă sfântă. Șeicule, povestea ta de până acum nu mi se pare deloc neobișnuită. Bine, dar... Așa că bagă de seamă să nu ții tovărășia acestui negustor netrebnic care mi-a omorât copilul. Tu, rege al ginilor, așteaptă, căci de-abia acum vei afla lucrurile uimitoare pe care ți le-am promis. Bine, te ascult. Cum spuneam, cu mânecile suflecate și cu cuțitul ascuțit în mână, am poruncit văcarului să aducă vitele din grajd. Dar... pe când mă pregăteam să înjunghei vaca, aceasta deodată se lăsă în genunchi la picioarele mele și începu să plângă cu lacrimi grele. Văzând-o, inima nu m-a lăsat să fac lucrul acesta. Ce faci, bărbate? Nu-ți împlinești îndatorirea? Nevastă, tu n-ai văzut cum a început să plângă? De parcă s-ar ruga de mine să o las în viață. Prostii! Așa fac toate vitele când sunt aduse la tăiere. Văcarule! Da, stăpâne. Văcarule, tai-o tu. Mie adu-mi vițelușul. Voi face cum ți-e voie. Cum se poate ca tu, un drept credincios, să nu-ți îndeplinești datoria de a jertfi o vacă într-o cinstire a lui Allah? Nu știu, dar cred că Allah, a toate știutorul, mi-a oprit mâna. Cum așa? Stai să vezi. Când mi-a adus văcarul vițelul la tăiere, acesta, rupând frânghia, alergă la mine și mi se aruncă la picioare. Mi se făcu milă de el și îi zisei văcarului: lasă vițelul în pace, ia-l la tine și crește-l până s-o face mai mare. Ascult și mă supun. Ia ascultă, ce fel de om ești tu, bărbate? Dacă nu poți tăia un vițel, nu te gândești că-l mâini pe Allah? Nu, căci voi tăia o altă vacă în locul lui. Și de ce nu vițelul? L-am îngrășat special pentru această zi. Pentru că mi-am amintit de fiul meu. Este prea tânăr. Halal, bărbat! Și eu, care m-am trudit atâta, toată străduința mea să se risipească în vânt. Și nici vaca n-ai jertfit-o? Ba da, căci Allah nu mi-a mai oprit mâna. Asta e chiar lucru de mirare. Stai să vezi, căci ce e de mirare de-abia acum vine. A doua zi, văcarul m-a chemat deoparte. Stăpâne, am să-ți spun un lucru care pe tine o să te înveselească, iar mie poate îmi va aduce un câștig. Spune, văcarul, te ascult. Trebuie să zic mai întâi, stăpâne, că eu am o fată care se pricepe la vrăjitorie. Am învățat de la o bătrână care a locuit la noi. Ieri când mi-ai dat vițelul, am intrat cu el la fiica mea să-i arăt. Și deodată am văzut-o cum se sperie. Apoi plânse și la urmă râse. Dar ce-i cu tine, fata mea? Oh, tată, atât de mult a scăzut prețul meu în ochii tăi, că lași să străbată așa de ușor bărbați străini la mine. Dar unde sunt acești bărbați străini? Și de ce ai plâns la început și apoi ai râs? Acest vițel pe care l-ai adus cu tine este fiul stăpânului nostru, dar este fermecat. Și dacă am râs de înfățișarea lui. Iar dacă am plâns pentru că el și mama lui au fost sortiți să fie jertfiți chiar de tatăl lui. Dar eu aș putea să-l fac înapoi, așa cum a fost de la început. Chiar poate face asta fiica ta? Are o astfel de putere? Da, stăpâne, căci are acest dar de la vrăjitoarea cea bătrână. Să ne grăbim atunci la ea. Spune-mi, e adevărat ce mi-a povestit tatăl tău despre acest vițel? Acest vițel este chiar fiul tău, stăpâne. Și poți să faci ca acest vițel, care e fiul meu, să-și recapete înfățișarea lui de mai înainte, de fiu al lui Adam? Pot să o fac. Dacă tu faci lucrul acesta, îți voi dărui toate vitele ce se află sub mâna tatălui tău. Nu voi primi acestea decât dacă te învoiești cu două dorințe pe care le am. Mă învoiesc. Prima e să mă mărit cu acest vițel care e fiul tău. Bineînțeles că mă învoiesc. Și a doua? Să mă lași să farmec și să leg prin descântec pe cine vreau eu, fără de care eu nu mă pot prinde de rezultatul farmecelor mele. Fie.
Și pe deasupra vei avea avuțiile care se află sub mâinile tatălui tău. Adu-mi băiatul îndărat. Atunci facă-se voia ta. Tată, adu-mi un ceaun cu apă neîncepută și legătura aceea cu ierburi fermecate, apoi astupați-vă urechile ca să pot rosti o vrajă numai de mine cunoscută. Fie binecuvântat numele lui Allah, facă-se voia lui. Te stropesc cu această apă neîncepută, plină de aromele ierburilor fermecate. Dacă Allah te-a făcut vițel, rămâi vițel. Dar dacă ești vrăjit, întoarce-te la înfățișarea ta dintâi, cea zămislită, și aceasta cu bună voința lui Allah prea înaltul. Tată, iată-mă, sunt eu, fiul tău. Pe Allah, cel atotputernic, este chiar fiul meu. Vino să te îmbrățișez, Tată, fiule. nici nu știi prin ce am trecut. Fiule drag, în numele atotputernicului, spune-mi ce s-a întâmplat. Ce s-a întâmplat cu tine și cu mama ta? Vai, tată, după ce ai plecat în călătorie, maștera de fiica a socrului tău, de ciudă că tu ne iubești mai mult pe noi decât pe ea, a tocmit o vrăjitoare, care ne-a legat cu niște farmece numai de ea știute și ne-a transformat pe mama într-o vacă și pe mine în vițel. Blestemata! Am suferit mult, mai ales că ne pierduserăm graiul și nu ne mai înțelegea nimeni. Apoi când te-ai întors, a încercat în fel și chip să te facă să ne jertfești cu mâna ta, dar Allah, tot milostivul, a hotărât altfel. Așa e. Și iată că această fată cu sufletul curat și binevoitor m-a ajutat să fiu ca mai înainte. Mama însă a murit, plângând de dorul tău. O, fiul meu, Allah, stăpânul peste ursite, ți-a hărăzit o ființă care să te mântuiască și să fie pavăza dreptății tale. De acum încolo m-am legat să-ți fie soție și tu să o iubești cu dragoste adevărată, căci ea te-a făcut iarăși om cu chipul și înfățișarea lui Adam, strămoșul nostru. Facă-se voia lui Allah, a toate știutorul și a tot puternicul, fie în numele lui lăudat. Iar după aceea, ginul îndurător mi-a mânsurat fiul cu fata văcarului și ea, cu meșteșugul ei, a transformat-o pe mașteriță într-o capră. Capra aceasta pe care o vezi aici. Și dacă ți-a plăcut povestea mea, adu-ți aminte că mi-ai promis o treime din sângele acestui negustor. Promisiune pe care, mărite gin, te rog să o îndeplinești. Da, povestea asta s-a dovedit a fi nespus de uimitoare până la urmă. Și te dăruiesc cu o treime din sângele cerut. Fii binecuvântat. Cât despre celelalte 2/3 din sângele acestui blestemat, îi le voi lua fără îndoială. Atunci ieși în față cel de-al doilea șeic, stăpânul celor 2 dulăi, și spuse: Află, efritule neasemuit și stăpân al ginilor de pretutindeni, că acești 2 câini sunt frații mei și eu sunt al 3-lea. Când a murit tatăl nostru, ne-a lăsat o moștenire de 3000 de dinari. Eu cu partea mea am deschis o dugheană unde cumpăram și vindeam în câștig. Dar frații mei, neascultând de povețele mele, au pornit cu caravanele într-o călătorie păguboasă. Când s-au întors, nu mai aveau nimic din partea lor de moștenire. Atunci le-am zis: bine, frații mei, dar nu v-am sfătuit eu să nu vă avântați în călătorii cu caravanele pe drumuri necunoscute și primejdioase pentru niște necunoscători ca voi? Nu, fratele meu, Allah, care este mare și puternic, a îngăduit să ni se întâmple aceasta. N-a fost numai vina noastră. Așa e, frățioare, de acum cuvintele tale nu ne mai pot fi de niciun folos, căci am pierdut tot. Nu mai avem nimic, de-abia ne-am putut întoarce.
Dacă Allah a îngăduit asta, fie cum a hotărât el. Eu, ca frate al vostru iubitor și ca mai mare, ca să cinstesc amintirea tatălui nostru, m-am gândit așa. Am făcut socoteala câștigului din prăvălia mea, de la un an la altul, și fără să mă ating de avutul ei, voi împărți câștigurile cu voi. Jumătate mie, jumătate vouă, ca să puteți să o luați de la început. Iată dar că aveți fiecare din nou câte 1000 de dinari ca să vă porniți negoțul. Asta a fost frumos din partea ta. Și-au reușit ceva cu partea lor? Allah a fost îndurător cu ei și n-au ieșit în pierdere. Numai că nu au fost mulțumiți. Și m-au îndemnat să plecăm cu toții din nou spre niște orașe despre care auziseră ei că erau bogate și aducătoare de câștiguri grase. Ce-ați câștigat voi din călătorii ca să fiu ispitit să vă însoțesc? Frate, nu mai fi așa fricos. De data asta vom avea câștiguri mari. Nici să nu vă gândiți. Eu mă mulțumesc cu niște câștiguri mai mici, dar sigure. Când o să învățați și voi cum se face un negoț? Hai, frățioare, tu nu vezi că de-abia ne scoatem câștigul? De ce nu ne-am bucurat de un câștig înzecit? Pe Allah, voi sunteți prea lacomi. Și apoi, voi nu știți vorba aceea din bătrâni? Că nemulțumitului se ia darul? Ba da, dar noi trăim acum, nu în trecut. Vremurile s-au schimbat. Și așa, mărețule Efrit, m-am împotrivit vreme de câțiva ani. Și, până la urmă, ce ai făcut? Până la urmă, i-am chemat și le-am zis: frații mei, eu am 4000 de dinari. Voi cât aveți? Eu 1000. Și eu tot atât. Asta înseamnă că împreună avem 6000 de dinari. Uite ce spun eu. Să îngropăm jumătate din ei, ca să-i putem folosi dacă ne paște vreo nenorocire, și să luăm fiecare câte 1000 de dinari, ca să facem negoț cu deamănuntul. Așa să facem. Cum ne-ai sfătuit? Allah să-ți ocrotească gândul. Și așa făcurăm, puternicule Efrit. Am cumpărat mărfuri, am închiriat o corabie și am intrat într-un oraș unde ne-am vândut mărfurile. Și ne-am ales cu un câștig de 10 dinari la 1. Dar ăsta a fost un câștig frumos, prea frumos chiar. Da, dar ei tot nu erau mulțumiți, pentru că eu câștigasem mai mult cu partea mea. Terminând negoțul, ne-am întors la malul mării, ca să închiriem iar o corabie cu care să ne întoarcem înapoi acasă. Acolo însă întâlnirăm o femeie îmbrăcată în haine vechi și roase, care se apropie de mine, îmi sărută mâna și îmi spuse: O, stăpâne, poți oare să mă ajuți și să-mi faci un bine? Căci și eu voi căuta cu tot din adinsul ca la rândul meu să-ți recunosc binefacerea. Da, firește, care-i dorința ta? Stăpâne, însoară-te cu mine. Du-mă în țara ta și-ți voi închina sufletul meu. Și nu te rușina cu sărăcia mea, căci nu vei regreta. Atunci, pe dată, mi s-a muiat inima și am consimțit. Apoi inima mea o iubi cu o dragoste mare. Și așa pornim cu toții pe mare, numai că frații mei, pismași față de câștigul și norocul meu, hotărâră să mă piardă. Așa se face că într-o noapte m-au luat din pat în timpul somnului și m-au aruncat în mare, împreună cu soția mea. Chiar frații tăi? Dar cum se poate asta? Și tu ce-ai făcut? Când m-am trezit în valuri, soția mea s-a prefăcut într-o efrită, care m-a luat pe umeri și m-a dus pe o insulă. Apoi s-a făcut nevăzută toată noaptea și se întoarse către dimineață spunându-mi: Sunt soția ta, dar trebuie să știi că sunt efrită și te-am scăpat de la moarte pentru că și tu, când m-ai întâlnit sub înfățișare de femeie necăjită, te-ai îndurat de sufletul meu și m-ai luat de soție. Apoi te-am îndrăgit, dar pe frații tăi nu-i voi ierta pentru fapta lor și trebuie neapărat să-i ucid. Era chiar o efrită din neamul meu? Da, și avea puteri nemăsurate. Și ce-ai făcut?
când ai aflat cine era soția ta? I-am mulțumit din inimă că mi-a salvat viața, dar i-am zis: cât privește viața fraților mei, rogu-te, nu se cade! Chiar în noaptea asta voi zbura către corabia lor și o voi scufunda. În felul ăsta își vor lua pedeapsa bine meritată. Allah, nu faci asta! Nu știi ce zice meșterul proverbelor? Tu ce faci bine unui nevrednic, să știi că ucigașul este pedepsit prin însăși fapta lui nelegiuită. Orice ar fi făcut, ei rămân frații mei. Allah e sus și vede. Nu-i pot lăsa nepedepsiți. Apoi, pe dată m-am trezit pe prispa casei mele. Ce frumos s-a purtat, sora mea. Oare când o să învățați voi, oamenii, că ginii nu sunt aducători numai de rele? Și ce-a mai fost? Când se făcu dimineață, o văzui pe soția mea intrând în curte și ducând în zgardă pe acești doi duoi. Când mă văzură, aceștia începură să schiaune și să se agațe de veșmintele mele. Iubito, ce-i cu acești câini? Și de ce i-ai adus la casa noastră? Aceștia sunt frații tăi. Ți-am ascultat ruga și nu i-am omorât. Dar m-am dus la sora mea, care e mai pricepută decât mine, și ea i-a adus în starea asta din care nu vor ieși decât peste 10 ani. Iată deci, puternicule gin, de ce am trecut prin locul acesta, fiindcă a sosit sorocul să-i elibereze din blănile lor negre. Întâlnindu-l pe acest tânăr negustor, am mai întârziat un timp ca să văd care-i va fi soarta. Iată o poveste cu adevărat uimitoare, care ne arată adevărata față a celor din neamul meu. De aceea îți hărăzesc o a doua treime din sângele de răscumpărare a omorului. Dar îi voi stoarce blestematului care a aruncat sâmburii treimea care mi se cuvine din sângele său. Atunci însă, cel de-al treilea șeic îi spuse efritului: eu îți voi istorisi o poveste și mai minunată decât celelalte două și îmi vei dărui restul sângelui de răscumpărare a omorului. Bine, facă-se voia ta, dar dacă nu e într-adevăr o poveste uimitoare, n-ai să scapi, nici tu și nici negustorul ucigaș. O, sultane ale friților și căpetenie a ginilor, o să-ți dai tu seama singur dacă te mint sau nu. Află că această măgăriță ce mă însoțește a fost nevasta mea. Și plecând eu odată într-o călătorie mai lungă, când m-am întors acasă, am găsit-o giugiulindu-se cu un argat de-al meu. Când am intrat în iatac și am surprins-o, în loc să se căiască și să-mi ceară iertare, îndată s-a repezit la un ulcior cu apă și, murmurând câteva cuvinte, mă stropi cu apa din el, spunându-mi: ieși din forma ta și te prefă în câine și du-te de la casa mea, nu vreau să te mai văd. Izgonit din casa mea și prefăcut în câine, m-am aciuit pe lângă gospodăria unui casap, care s-a milostivit de soarta mea, lăsându-mă să intru în casa lui. Cum intrai însă, soția lui începu să strige: cum se poate în casa? Aduci un bărbat în casă și intri cu el la mine? Un bărbat? Da? Care bărbat? Cum? Unde ai văzut tu un bărbat adus de mine? Află că acest câine pe care l-ai băgat în casă este un bărbat? Cineva i-a făcut farmece și l-a transformat în câine. Dar dacă mi-ai pune puterile la încercare, puteri pe care niciodată nu m-ai crezut că le am, eu aș putea dezlega aceste farmece și să-l fac iar bărbat, precum a fost. Sufletul meu, comoara mea, soția mea prea iubitoare, dacă într-adevăr ai astfel de puteri, îndur-te ca să-l dezlegi, căci nu se cuvine ca un bărbat să rabde o asemenea rușine. Bine,
De dragul tău și pentru ca să-ți fiu pe plac, voi face acest lucru. Dar niciodată să nu mai pui la îndoială puterile pe care le am. Niciodată, sufletul meu. Numai ajută-l pe acest om să iasă din necaz. Atunci, soția casapului luă câteva picături dintr-o licoare, o licoare fermecată, cu care mă stropi și îmi zise: Ieși din forma asta și întoarce-te la cea dintâi. Din ce coșmar m-am trezit. Se făcea că eram un câine. Chiar ai fost un câine, dar eu te-am adus la starea dintâi. Prea bună stăpână, spune-mi cum aș putea să mă răscumpăr pentru binele ce mi-ai făcut. În niciun fel, omule, pentru că eu n-am vrut decât să-i arăt soțului meu că am puterile pe care el n-a vrut niciodată să creadă că le am. Atunci, pe Allah, cinstită soție, ajută-mă și pe mine să-i fac nevestei mele ce mi-a făcut ea mie pe nedrept. Bine, îți voi face voia. Ia această licoare fermecată și dacă o vei găsi dormind, stropește-o cu câteva picături și atunci ea se va transforma după voia ta. Și tu ce ai făcut? Ai luat licoarea? Da. Și întorcându-mă acasă, am găsit-o dormind fără griji alături de argatul meu. Atunci am stropit-o și am dorit să devină o măgăriță, după cum i se cuvenea. Într-adevăr? Această măgăriță a fost nevasta ta? Cu adevărat, aceasta a fost nevasta mea. Dacă nu crezi, poți să o întrebi. Ai fost tu nevasta lui? Așa este. Acest bărbat nu vrea să mă înșele? Ai, surioară, a cântat cocoșul. S-a făcut dimineață. A fost atât de frumoasă povestirea ta, te rog, spune-ne sfârșit. Nu, draga mea, nu. După ce au cântat cocoșii, eu nu mai pot să-ți povestesc nimic. Ce? Povestea a început doar peste teme. Păi, ce-a făcut de fritul? Ce-a făcut de fritul? Încă o dată vă spun. A fost mulțumit de poveste? Cine gustorul a rămas în viață sau a căzut pradă răzbunării e frit? Mărite rege, nu pot. Ce mă? Nu pot. După cântatul cocoșilor, ziua este dată de Allah pentru îndeplinirea îndatoririlor regești. Doar noaptea este hărăzită îndeplinirii plăcerilor tale. Dar dacă ai răbdare, până se face din nou seară, îți voi povesti sfârșitul. Zi-mi cu Efrit, zi-mi. Aceasta nu este nimica pe lângă uimitoarea povestea pescarului. Nu, mie să-mi care pescar. Da, chiar așa, care este povestea? La noapte nu mai este atât de mult. Și atunci vei afla și sfârșitul povestirii despre Efrit și negustor, dar mai ales uimitoarea povestea pescarului. Pescar? Nu, eu mă văd să aștept noaptea următoare. Bine, n-am să o ucid astăzi. Și astfel se făcu că dimineața vizirul care venise pregătit să-și ia acasă fata pentru înmormântare rămase mut de uimire când o găsi în viață. Împotriva oricăror așteptări, înțelepciunea fetei sale s-ar putea să biruie câinoșenia din sufletul regelui. Și pleca acasă să aștepte cu răbdare și speranță să treacă și noaptea următoare.
Ați ascultat episodul al doilea, Povestea celor 3 șeici, din serialul radiofonic Poveștile Șeherazadei. Distribuția a fost următoarea: povestitorul Mihai din Vale, Șeherazada Monica Mihaescu, Șahriar Virgil Ogășanu, Donia Zada Crina Mureșan, primul șeic Eugen Cristea, fiul său Ionuț Chivu, femeia Costina Ciuciulică, casapul Mihai Niculescu, văcarul Mircea Constantinescu, fata văcarului Adina Andrei, al doilea șeic George Ivașcu, primul frate Petre Lupu, al doilea frate Alexandru Georgescu, efritul Valentin Teodosiu, soția casapului Tamara Crețulescu, nevasta măgăriță Adelaida Zanfira, al treilea șeic Florin Anton, nevasta capră Delia Nartea. După ce toată ziua regele Șahriar își îndeplini cu sârguință îndatoririle cărmuindu-și țara, odată cu venirea serii se grăbi să meargă în atacul din serai, poruncind să fie adusă Șeherazada. De cum o văzu, îi și porunci. Vreau să ascult sfârșitul povestirii începute. Da. Și să aflu dacă povestirile celor 3 șeici l-au înduplecat pe Efrit să ierte vina negustorului sau l-a omorât așa cum a promis. Hai, povestește-ne. Hai, surioară, spune. Mi s-a povestit, mărite rege, că după ce al 3-lea șeic îi istorisi ginului povestea cea mai uimitoare din cele 3, acesta zise: Prea cinstitule șeic, îți dăruiesc și restul sângelui de răscumpărare a omorului pe care acest negustor l-a înfăptuit aruncând cu sâmburii de curmale în fiul meu. Și îl slobod pe negustor. E liber. Atunci negustorul, plin de fericire, se înfățișă înaintea șeicilor și le mulțumi călduros. Ei, și fiecare dintre ei se întoarse în țara lui și în drumul său. Însă această povestire nu-i mai uimitoare decât povestea pescarului sărac care a ajuns mare vistiernic. Asta cu pescarul, măcar această poveste îți poruncesc să mi-o povestești. Hai, spune-ne-o. Ascult, mărite rege, ascult și mă supun. Trăia odată un pescar. Așa. Bătrân și cu o casă grea. Da. Traiul și-l agonisea mergând la malul mării și aruncând năvodul de 4 ori. Nu voia să-și pună norocul la încercare ca să nu-l supere pe Allah. Și într-o zi, aruncând el de 3 ori năvodul și nescoțând nimica, înălță o rugă fierbinte către cel de sus și îl mai aruncă odată. Și de data asta năvodul se vădea a fi greu și el văzu cu uimire un vas mare de aramă galbenă, plin și neatins, purtând urma peceții domnului Soleiman, fiul lui Daud. Ia uite, poartă pecetea lui Soleiman, fiul lui Daud. Și oricine știe că acesta este căpetenia ginilor binefăcători și a efriților răufăcători. Trebuie să fie foarte valoros. Ia să-l deschid să văd ce se află în trânsul. Și după aia voi deșerta în sacul meu, apoi voi vinde vasul căldărarilor din bazar. Așa, ia să vedem ce avem noi aici. Un nor ce întunecă cerul.
Ia uite, acum capăt o formă. Mărturisesc că nu este tărie și putere decât într-o Allah. Un efrit ca de mine. Mărite Soleiman, rog-te, nu mă ucide, căci niciodată nu-ți voi mai ieși din voie și nu mă voi mai răzvrăti împotriva poruncilor tale. Hei, ce tot băi tu acolo? Soleiman a murit de mult, de 2000 de ani. Ce-i cu povestea asta? Ce-ți veni să îndrugi? Tu nu ești Soleiman cel puternic, căpetenia efriților. Nu, vezi bine că nu. Atunci, cine ești? Eu sunt din tată în fiu un pescar, drept credincios și am scos din mare în năvodul meu acest vas de aramă prețios în care te aflai tu. Deci, nu ești Soleiman. Nu. Am să-ți dau o veste bună. Ia spune, ce vrei să-mi vestești? Moartea. Da, și chiar în ceasul acesta și în chipul cel mai groaznic. Ei, ce tot spui acolo? Și stai, și ce-am făcut eu oare ca să fiu vrednic de moarte? Mai degrabă ar fi trebuit să-mi mulțumești că te-am slobozit din vas și te-am adus înapoi pe pământ. Îmi mulțumesc. Spune-mi repede, în ce chip ți-ar plăcea să fii ucis? E la alegerea ta. Ia stai pentru numele lui Allah. Păi ce fără de lege mă face vrednic de o asemenea pedeapsă, a? Taci și ascultă povestea mea. Află că eu sunt un efrit răzvrătit care s-a răsculat împotriva lui Soleiman, fiul lui Daud. Numele meu este Sacrelgin. Și dacă m-am împotrivit, am poruncit să fiu băgat în vasul ăsta pe care l-a aruncat pe fundul mării pentru vecie. Am stat 100 de ani închis acolo și îmi spuneam în sinea mea, pe veci îl voi îmbogăți pe cel care mă va mântui. În a 200 de ani mă gândeam, voi da toate comorile pământului aceluia care mă va mântui, dar nimeni nu mă izbăvi, nimeni. Atunci m-a cuprins o mânie cumplită și mi-am jurat, îl voi ucide pe cel ce mă va scoate la lumină, dar îi voi îngădui să-și aleagă felul morții. Și a trebuit să fiu tocmai eu acela care să te izbăvească. Mărețule efrit, fii îndurător cu mine și Allah se va îndura și el de tine. Nu uita că eu te-am mântuit. Dacă vreau să te ucid, e tocmai pentru că tu m-ai mântuit. Prin urmare, așa vrei tu, șeic al efriților, să-mi întorci binele prin rău? Ajunge cu atâta vorbărie. Să știi că am neapărat nevoie de moartea. Stai nebun, eu nu sunt decât un biet om și el este un efrit puternic. Dar Allah, în bunătatea lui, mi-a dat o minte foarte bine așezată. Ia să potrivesc eu o capcană, un șiretlic, ceva, cum voi pricep eu mai bine. Și spui, efritule, că nu-i cale de întoarcere, așa spui? Și într-adevăr mi-ai hărăzit moartea? De asta să nu te îndoiești câtuși de puțin, pescarule. Bine, dar uite, te rog fierbinte să-mi răspunzi cu adevărat numai la o singură întrebare. Poți întreba și îți voi spune numai adevărul. L-am prins. Uite, e un lucru pe care nu pot să-l pricep. Cum ai putut tu, care ești atât de mare,
să intri într-un val de aramă care e atât de mic. Ce, nu cumva tu te îndoiești de adevărul spuselor mele? Nu pot să cred decât doar dacă nu te-o vedea cu ochii mei încăpând în acest vas. Bine, deschide ochii mari și te vei convinge. Să știi, Efritule, că acum m-am convins, căci am văzut cu ochii mei. Dar dacă tot ești acolo înăuntru, ia să pun eu dopul înapoi pe gura vasului și să-l înfund cât se poate de bine. Așa. Ei, Efritule, mă auzi? De ce ai stupat vasul? Acum ia cumpănește tu felul morții în care vrei să mori. Altfel te voi arunca în mare, unde vei rămâne până la sfârșitul veacurilor. Pescarule, nu-mi poți face mie adică unui Efrit, una ca asta. Ba, ia că te pot. Și-am pus pe deasupra și pecetea lui Soleiman, pe care nimeni nu va putea să o scoată, nici cei mai puternici efriți. Așa să știi. Nu, să nu faci asta. Dă-mi drumul. Bunule pescar, ce ai de gând să faci cu mine? Și de ce mă hurducă-i atât de tare? Deschide-mi vasul și te voi copleși cu binefacere. Minți, blestematule, minți! Oare nu te-am rugat și eu să mă cruți pentru ca Allah să te cruțe? Și tu ce-ai făcut? Mi-ai nesocotit rugămințile și mi-ai întors binele cu răul. Păi de alminteri între mine și tine se petrece întocmai ce s-a petrecut între vizirul regelui Yunan și medicul Ruian. Și ce s-a petrecut între ei? Hai odată, hai, ce te-ai oprit? Zi-mi, spune mai departe, ce s-a întâmplat? Mărite rege și prea înțeleptule, fii îndurător cu mine și nu te mânia. Dar odată cu cântecul cocoșilor eu nu mai pot continua, căci s-a făcut ziua. Dar dacă vei avea răbdare și dacă te vei îndura de mine, vei afla tot ce dorești la lăsarea nopții. Ascultă tu, fecioara lui Șeitan, dacă mai pui prea mult răbdare la încercare, se va întâmpla cu tine ce s-a întâmplat și cu celelalte dinaintea ta. Clar? Eu, bunule rege, sunt pregătită pentru orice ar porni din inima și sufletul tău cu adevărat. Așa. Și astfel, priceperea și înțelepciunea Șeherazadei o ajutară și de data asta să mai amâne cu o zi sorocul morții sale. Când se lăsă seara, renodă firul povestirii. Dar cine erau vizirul regelui Yunan și medicul Ruian și ce s-a întâmplat între ei? E află tu, Efritule, că trăia odată în Fars, în țara rumilor, un rege numit Yunan. Rege puternic și nemaipomenit de bogat. Dar ce folos pentru el dacă era chinuit de o boală care îi mânca pielea și nimeni și nimic nu-l putea vindeca? Și într-o zi sosi în oraș medicul Ruian, un medic bătrân și vestit pentru priceperea pe care o avea. Și aflând el de boala regelui, se înfățișă la palat și spuse: Am aflat, mărite rege, de boala care te-a lovit și că o mulțime de medici nu i-au găsit leacul. Dar eu mă prind că te voi vindeca, mărite rege. Apoi Ruian se coborî la casa lui
căută o bucată de lemn scurtă și încovoiată, o scobi la un capăt și îi fixă o coadă lungă și zdravănă pe care o unse el cu leacuri numai de el știute. Mărite rege, îți voi spune acum ce trebuie să faci pentru a te tămădui. Ia-ți tovarășii, încălecați caii cei mai aprigi și coborâți pe meidanul din mijlocul cetății. Acolo prinde bine în palmă acest batac și lovește cât poți de tare cu el această minge. Și apoi aleargă după ea ca să o lovești din nou, din nou, din nou. Fă asta cât poți de repede, în așa fel încât să asuzi pe tot corpul, dar mai ales în palmă. În felul acesta leacul va trece și se va răspândi în tot trupul. Când vei fi luarcă de sudoare, du-te la hamam și te scaldă în apa limpede și parfumată. Când vei ieși de acolo, mărite rege, te vei simți ușurat și întremat și îți va fi pielea albă și mătăsoasă ca de nou născut. Veniți, supușii mei, veniți și vă uitați. Minunea s-a împlinit, iată-mă din nou cum am mai fost. Am datoria să-l acopăr pe acest om cu binefacerile dărniciei mele și îl voi lua de tovarăș și prieten iubitor pentru totdeauna. Oh, ce poveste minunată și ce puteri neasemuite avea acest medic ruian de l-a mântuit pe rege doar cu leacul ce a pătruns prin palmă. Nu e de mirare că și-a primit răsplata pe măsură. Nu te grăbi să-l pismuiește, fritule, căci atunci când un om răsare deodată așa deasupra tuturor, multe se pot întâmpla. Văzând vizirul regelui înălțimea la care se ridicase medicul ruian, Ner se desărută pământul din fața regelui și îi spuse la ureche: O, rege al veacului și al tuturor timpurilor, tu care încarci pe oameni cu binefacerile tale, o vorbă din vechime spune: cel care nu privește sfârșitul și urmările nu va avea norocul drept prieten. Și eu tocmai îl văd pe regele meu pierzându-și judecata și copleșindu-l cu binefaceri pe dușmanul său. Care e acel dușman? Vorbesc de medicul ruian. Cum poți să spui așa ceva despre omul cel mai scump din lume, care m-a vindecat de chinul meu, și cum îndrăznești să-l ponegrești cu îndrugările tale? Regele meu, nu te mânia, căci eu nu-ți vreau decât binele. Cred cu tărie că te-a prins invidia și îmi spui toate astea ca să-l ucid și apoi să mă căiesc, așa cum s-a căit regele Sindbad după ce și-a ucis șoimul. Cum s-a întâmplat aceasta? Într-o zi, regele Sindbad a plecat la vânătoare călare, însoțit de toți curtenii săi, purtând pe brațul înmănușat șoimul lui de vânătoare, la care ținea nespus. Și, fiind el obosit și încălzit, s-a oprit sub ramurile unui copac umbros. Văzând că din ramuri curge spre el un pâriaș de apă ca o miere, luă o cupă pe care o umplu și o întinse ca să o bea, gândind că i-o fi sete. Dar șoimul se zbătu și dădu din aripi, răsturnând cupa. Atunci regele o umplu la loc și o întinse calului. Dar șoimul bătu din aripi și o vărsă din nou. Când o umplu a treia oară și vrut să bea din ea, șoimul se repezi și trânti cupa la pământ.
Atunci regele se mânie și tăie aripile șoimului, blestemându-l. Acesta însă îi grăi prin semne, privește ce e sus în copac și apoi muri. Regele văzu în copac un șarpe năpraznic, iar apa ce curgea era veninul lui. La această priveliște regele se căi amarnic, căci omorâse tocmai șoimul care îl scăpase de pieire. Vai, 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 stăpânul meu plin de vrednicie, ce rău am săvârșit eu de mă cerți cu astfel de povestire plină de tâlcuri. Eu n-am făcut decât să mă gândesc la binele tău. Dacă mă asculți, vei scăpa, dacă nu, vei pieri. Omul acesta e mult prea puternic ca să nu te temi de el. S-ar putea să ai și tu dreptate, vizirule credincios. Care e părerea ta? Cum să mă păzesc de această primejdie? Cheamă-l în fața ta și când va veni, omoară-l înainte să te omoare el. Aduceți-l pe Ruian în fața mea. Iată-mă la picioarele tale, binevoitorul meu stăpân. Știi de ce te-am chemat? Nimeni nu cunoaște dinainte necunoscutul. Te-am chemat ca să te pierd și să scot sufletul din tine. De ce să mă pierzi, mărite rege? Se zice că ești o iscoadă și că ai venit să mă omori. Dar eu te voi omorî mai înainte ca tu să apuci să faci acest lucru. Stăpâne, dar fii milostiv și cruță-mă, iar Allah te va cruța și el pe tine și nu-mi lua viața, căci Allah ți-o va lua pe-a ta. Nu-l asculta, stăpâne, omoară-l ca să scap cu viață. Nu voi avea liniște până nu te voi ști ucis, căci dacă tu m-ai vindecat doar dându-mi să țin ceva în mână, oricând mai putea ucide în mod asemănător sau într-altfel. O, rege, așa întorci tu răul pentru bine. Nu-l asculta, mărite rege, omoară-l fără zăbavă. Neapărat am nevoie de moartea ta. Cruță-mă, cruță-mă și vei fi cruțat. Rămâne cum am hotărât. O, rege, dacă moartea mea îți este cu adevărat de mare trebuință, îngăduie-mi o păsuire, să-mi pun rânduială în lucrurile pe care le am, mai ales în cărțile de medicină. Vreau să le dăruiesc cunoscuților mei și cu deosebire o carte rară, Cartea Cărților, pe care vreau să ți-o dăruiesc ție, mărite rege. În ea este cuprinsă esența esențelor și taine de neprețuit, din care cea mai neînsemnată este aceasta. Dacă-mi tai capul, deschide cartea și numără 3 file. Apoi citește 3 șiruri din pagina din stânga și atunci capul tăiat îți va vorbi și îți va răspunde la toate întrebările ce îi le vei pune. Dacă îți voi tăia capul, el tot îmi va vorbi? Da, negreșit. Este un lucru minunat care se cuvine să fie numai al tău, mărite rege. Te păsuiesc. Străjeni, mergeți cu el și să veniți cu cartea. Așa că medicul Ruian merse la casa lui, mâhnit de nedreptatea care îi se făcuse, dar cu mintea limpezită de înțelepciunea lui Allah, când vrea el să coboare în capul unui om, apoi se întoarse la divan, unde l-așteptau toți dregătorii curții. Ai adus cartea? Da, mărite rege, am adus-o. Dar să nu o deschizi decât după ce îmi vei tăia capul. Dă-mi cartea să mă uit la ea. Primește-o, dar să nu faci decât cum ți-am spus. Ce? Acum îmi dai porunci? Dă-mi imediat cartea. Așa. Așa, dar văd că e soioasă și paginile sunt lipite. De ce n-ai avut grijă de ea? Iertare. Acum trebuie să moi degetele în gură ca să le desprind. Așa. Dar nu văd nimic scris. Paginile sunt albe. Așa, întoarce mai departe, în același fel. Da. Așa.
Așa, Da. așa. Dar pe măsură ce regele tot răsfoia cartea, muindu-și degetele în gură, început să simtă cum o arsură îi prinde ființa și nu după mult timp căzu mort la pământ. Ruian unsese cartea cu o travă. Așa că vezi tu, Efritule, dacă ai fi vrut să mă cruți, Allah te-ar fi cruțat și el de această osândă. Așa că eu te voi face să mori întemnițat în acest vas și te voi arunca în mare. Ai auzit? Pe Allah, o bunule pescar, am auzit, dar să nu faci asta. Îți făgăduiesc că nu-ți voi mai face niciodată vreun rău și îți voi fi de mare folos într-o treabă care te va îmbogăți pe veci. Rogu-te, dă-mi drumul. Auzind aceasta, pescarul căzu la mare îndoială. Până la urmă, sufletul său se milostivi de soarta Efritului, desfăcu capacul vasului și îl lăsă pe Efrit să iasă afară. Nu uita de jurământul tău de a nu face niciun rău, căci Allah, care ține mult la porunca lui, dacă e răbdător, nu e și uituc. Hai, pescarule, nu mai fi temător acum că mi-ai dat drumul, căci între timp am învățat că e un lucru de cinste să-ți ții cuvântul dat și nu voi face altfel. Mai bine, pescarule, urcă-te în spatele meu, căci voi zbura să-ți arăt un loc care va fi norocul tău. Văd un lac încântător, înconjurat de 4 munți, ca niște turnuri. Tu îți vei arunca plasa doar o singură dată, pescarule. Vei scoate 4 pești minunați de culori diferite. Cum îi scoți, să dai fuga cu ei la palatul sultanului și să nu dai decât în mâna marelui vizir. Și apoi totul s-a petrecut întocmai după cum a spus Efritul. După o târguială lungă cu paznicii palatului, se ivi și marele vizir, care spuse: Cine ești tu, omule, și ce vrei? Sunt un pescar, prealuminate vizir, și am adus în dar măritului sultan acești pești minunați în 4 culori diferite, spre bucuria ochilor și gurii sale. Da, bine. Dă-mi peștii să-i duc la bucătărie și tu întoarce-te în pace la casa ta. Prea înaltul va afla și te va milui. Nu se poate, am să pun să fie de toți cocoșii, nu se poate! Ți-am zis eu să te oprești și vreau să auzi sfârșitul, vreau să auzi sfârșitul, vreau să auzi sfârșitul! Allah, în înțelepciunea sa, a dat oamenilor 3 daruri minunate, 3 flori neasemuite. Înțelepciunea, îngăduința și răbdarea. Dacă ești un adevărat drept credincios, vei avea puterea să aștepți până la noapte, când vei afla sfârșitul. Sufletul meu stă la mare îndoială. Pe de o parte aș vrea să o dau călăului ca să-mi respect hotărârea, iar pe de alta nu mă îndur, căci fecioara asta frumoasă și înțeleaptă povestește atât de încântător încât... Și astfel Scheherazada și-a mai agonisit o zi din viața ei. Ați ascultat episodul al 3-lea, Povestea pescarului, din serialul radiofonic Poveștile Scheherazadei.
Distribuția a fost următoarea: povestitorul Mihai din Vale, Șahriar Virgil Ogășanu, Șeherazada Monica Mihaescu, Donia Zada Crina Mureșan, pescarul Valentin Uritescu, duhul Eugen Cristea, medicul Ruian Petre Lupu, regele Iunan Alexandru Georgescu, vizirul său Mircea Constantinescu, efritul Valentin Teodosiu, vizirul sultanului Ion Chelaru. Mărite rege împodobit cu florile din grădina lui Allah, mi s-a povestit că atunci când pescarul spuse: Prea luminate vizir, am adus în dar măritului sultan acești pești minunați în 4 culori diferite spre bucuria ochilor și gurii sale. Vizirul duse peștii la bucătăria palatului și se adresă unei bucătărese din neamul rumilor, vestită pentru priceperea ei. Sultanul m-a trimis la tine să-ți spun așa: arată-ne astăzi dovada măestriei tale și pregătește-ne acești pești minunați care mi-au fost aduși în dar. Ascult și mă supun. Bucătăreasa luă o tigaie mare și puse cei 4 pești la rumenii. Când se întoarcă pe cealaltă parte: Hei, peștilor, vă mai țineți făgăduiala? Da. Veți împlinești cuvântul și noi l-om împlini. Să scapi încet zadarnic, căci nu vom conteni. Așa că trebuiva să arăți ce vrei. Ce se întâmplă? Ce-i asta? Ei, bucătăreaso, ești gata? Tu pești la sultan, dar ce faci? Dormi? Mare vizir, s-au întâmplat lucruri ciudate. Când se întorc peștii la prăjit, s-a auzit un zgomot mare, s-a crăpat zidul și a pătruns înăuntru o fată înaltă de statură care bătu conuia în tigaie și vorbi cu peștii. Apoi răsturnă tigaia și dispăru vieții pești. Asta e într-adevăr o istorie nespus de ciudată. Chemați-l pe pescar să aducă de îndată alți 4 pești pentru sultan și îi vei prăji de față cu mine ca să văd ce-i cu toată această istorie. Îndeplinesc porunca ta și mă supun. Și când bucătăreasa puse de față cu vizirul iar la prăjit cei 4 pești, a apărut din nou fata care, bătând cu nuiaua în tigaie, spuse: Oh, peștilor! Oare vă țineți mereu de vechea voastră făgăduială? Veți împlinești cuvântul. Și peștii îi răspunseră în același fel. Apoi răsturnă tigaia, peștii se făcură scrum și vizirul zise: Asta e o întâmplare pe care nu o pot ține ascunsă sultanului. Îl vom aduce să vadă cu ochii lui această întâmplare. Mărite sultan. Bucătăreasu, gătește tu însăți sub ochii mei peștii aceștia. Îndeplinesc porunca ta și mă supun. Numai că și de data asta se întâmplă la fel. Fără îndoială că peștii aceștia trebuie să aibă o poveste tare ciudată. Să fie adus pescarul. De unde ai prins peștii aceștia, pescarule? Dintr-un eleșteu așezat între 4 dealuri, dincolo de muntele ce se înalță deasupra orașului. Și câte zile îți trebuie ca să ajungi acolo? Păi, mărite sultan, abia dacă trebuie o jumătate de ceas. Bine, vom merge de îndată cu toții să vedem locul. Este vreunul dintre voi care să mai fi văzut vreodată acest lac aici? Niciodată. Pe Allah, nu mă voi întoarce nici mort la palat înainte de a afla adevărul despre acest lac și despre peștii lui. Am de gând la noapte să rămân cu desăvârșire singur și să caut să dezleg taina acestui lac și a peștilor. Vizirule, vino să-ți vorbesc. Ascult și mă supun, stăpânul meu.
Tu vei sta la ușa cortului meu și vei spune tuturor: sultanul nu se simte bine și mi-a dat poruncă să nu las pe nimeni să intre la el. Și nu vei destăinui nimănui gândul meu. Și astfel, când se lăsă seara, sultanul se deghiză, își încinse sabia și porni să dezlege taina. Vizirul nu putu decât să se supună, așteptând ca a doua zi să afle dezlegarea tainei. Dar sultanul nu se mai întoarse nici a doua zi, nici următoarele. Și iată că atunci când vizirul își pierduse orice nădejde de a-l mai găsi, sultanul apăru însoțit de un tânăr de o rară frumusețe. Sultanul îl chemă pe vizir, și începu să-i povestească. Când am plecat, am mers cale de mai multe zile fără să găsesc nimic pe drumul meu. Apoi am dat peste un palat părăginit și mi-am zis: poate voi găsi pe cineva care să-mi istoresească povestea lacului și a peștilor. Mărite sultan. Și atunci am bătut în poarta palatului ca să mi se deschidă. Dacă am văzut că nu-mi răspunde nimeni, am pătruns înăuntru. Și auzit deodată un vaet lung și un suspin plin de întristare. Am văzut, șezând pe un pat mare, pe acest tânăr învelit cu acoperitoare scumpă, care murmura încetișor, jelindu-se: pace ție, tinere muslim! Pace și ție, și Allah să-ți călăuzească pașii. Aș dori să mă lămurești în privința poveștii lacului și a peștilor colorați, și de asemenea asupra acestui palat și a singurătății tale. Și oare ce te face ca să plângi așa? Cum să nu plâng, de vreme ce mă aflu în starea asta? Iată, sub această învelitoare, partea de jos a trupului meu este de marmură și nu mă pot clinti câtuși de puțin. Iar povestea lacului și a peștilor este stranie. Află, mărite domn, că tatăl meu era regele acestui oraș. După ce a murit el, eu i-am urmat la domnie. Apoi m-am căsătorit cu fiica socrului meu, pe care am iubit-o cu dragoste adevărată. Până într-o zi, când încercând să adorm în patul meu, le auzi vorbind pe cele două roabe ce-mi făceau vânt cu evantaiul. Sora mea, de ce tinerețe nefericită are parte stăpânul nostru și ce nenorocire pentru el să aibă ca soție pe stăpâna noastră. Fie ca Allah să le blesteme pe femeile desfrânate, căci această femeie își petrece fiecare noapte departe de patul stăpânului nostru. Într-adevăr, stăpânul trebuie să fie tare nepăsător dacă nu bagă de seamă faptele acestei femei. Această nelegiuită îi pune în paharul pe care îl bea înainte de culcare un banș care la doarme și nu se mai trezește decât dimineața, când ea, întorcându-se de unde a fost plecată, îi pune sub nas niște săruri pișcătoare. Când am auzit aceste vorbe, mărite domn, lumina ochilor mei s-a prefăcut în beznă. Făcându-mă că n-am auzit nimica, am așteptat să vină seara, când, după ce am mâncat, fiica socrului meu mi-a adus cupa de vin pe care o beam în fiecare zi înainte de culcare. Și, făcându-mă că o beau, am azvârlit-o pe podele. Crezând că am adormit, ea s-a apropiat de mine și am auzit-o murmurând: dormi și facă-se să nu te mai trezești în veci, căci eu te urăsc. Tu nu știi că eu sunt o efrită și că nu pot iubi decât pe un efrit din neamul meu? Apoi se îmbrăcă cu hainele cele mai frumoase, se încinse cu o sabie și plecă în noapte. Atunci am plecat și eu pe urma ei și am urmat-o până când a ajuns la lăcașul de sub boltă, unde o aștepta iubitul ei, un efrit groaznic la vedere.
De unde ai întârziat atât, femeie? Oare nu știi că sunt măritată cu fiul socrului meu și că nu puteam pleca înainte ca el să adoarmă? Nu te cred, căci tu, ca orice femeie, ești o mincinoasă. Poate că ai întârziat ca să petreci cu el. Nu știi cât îmi este de silă lângă el. Și dacă nu m-aș fi temut pentru soarta ta, de mult aș fi nimicit orașul din temelii și pietrele ruinelor le-aș fi aruncat dincolo de munții Caucaz. Hai, du-te și adu-mi niște vin, apoi să ne culcăm, căci mă simt rupt de oboseală. Am așteptat să adoarmă amândoi, apoi l-am lovit cu sabia peste gât pe acest efrit îngrozitor. Așa. Și auzindu-l horcăind, m-am întors acasă crezând că l-am ucis. Dar el n-a murit. Și când fiica socrului meu s-a trezit, n-a știut cine i-a rănit iubitul, dar se grăbi să se întoarcă la palat și să se culce în patul meu până dimineață. A doua zi însă văzui că își tăiase părul și îmbrăcase niște haine cernite. O, soțul meu nu mă certa pentru ce-am făcut, căci tocmai mi-a ajuns la urechi știrea că mama a murit. Tata a fost ucis în războiul sfânt. Unul dintre frații mei a fost înțepat de un scorpion, iar celălalt a fost îngropat de viu sub dărâmăturile unei case care s-a prăbușit peste el. Vreau să clădesc pentru mine în palatul tău un mormânt în formă de boltă și acolo mă voi retrage în singurătate și lacrimi și voi numi acest lăcaș Casa Jelaniei. Fă ceea ce crezi de cuvință, căci eu nu o să te împiedic. I-am spus eu, nevoind să știe că aflasem ceva. Și cât ai putut să înduri această groasnică jignire? Până într-o zi, când am surprins-o în acel lăcaș, jelindu-se în gura mare și mărturisind iubirea ei pentru efrit. Atunci am învinovățit-o de trădarea ei și ea s-a ridicat asupra mea și a zis: fie ca prin puterea vrăjii mele, de acum încolo să fii jumătate piatră, jumătate om, căci ți-a fost inima de piatră față de iubitul meu. De atunci am rămas cum mă vezi și ea vine în fiecare zi de mă biciuiește, după care pleacă la iubitul ei să-l îngrijească. După aceea vrăji cele 4 insule ale regatului meu, prefăcându-le în 4 munți cu un lac la mijloc, și îi preschimbă pe supușii mei în pești. O, tinere prinț, unde se află oare această femeie? În mormântul de sub boltă, unde se află iubitul ei. Pe Allah se cuvine să-ți dau un ajutor care să te aline și să rămână de neuitat pentru oameni, înscris în răbojul istoriei. Într-adevăr, mărite domn, această poveste stranie de-ar fi scrisă cu acul pe colțul lăuntric al ochiului, ca să fie văzută de toți, ar fi o învățătură pentru orice om cu luarea minte. Noaptea, pe când Efrita îl biciuia pe prinț făcându-l să sufere îngrozitor, mi-am încins sabia și m-am strecurat în lăcașul de sub boltă. Găsindu-l pe Efrit singur și dormind, de îndată l-am străpuns, luându-i viața. Apoi m-am strecurat în locul său și am așteptat să vină vrăjitoarea. Iubitul meu, uite, ți-am adus o fiertură tămăduitoare și un bocal cu vin să te întărească. Stăpânul meu, spune ceva ca să-ți aud glasul. Nu-i tărie și nici putere decât numai cu ajutorul lui Allah. Ce aud? Să mi se fi tămăduit oare stăpânul? Să știi, femeie, că nu ești vrednică să-ți spun nici măcar un cuvânt. Ce vorbe sunt astea? Și
Pentru ce oare? Pentru că în fiecare noapte nu faci decât să-ți schingiuiești bărbatul și îl zbiară speriindu-mi somnul până dimineața. De nu erau acestea, de multă vreme mi-aș fi recăpătat puterea. Dacă așa îmi poruncești, îl voi elibera din starea în care se află. Așa să faci. Slobozește-l și redă-ne tihna. Ascult și mă supun. Efrita plecă în goană mare și după ce îndeplini porunca, se întoarse înapoi spunând: Am făcut ce-ai zis și asta numai pentru binele tău. Nu mi-ai redat decât o parte din liniște, dar n-ai îndepărtat și pricina de căpetenie a suferinței mele. Dar care este această pricină de căpetenie, scumpul meu? Peștii din lac, care nu sunt decât locuitorii orașului de odinioară. În tot ceasul ei scot capetele din apă și nu mai contene să rostească blesteme împotriva mea și a ta. Așa că, dacă ții la mine, du-te și izbăvește și pe ei. Atunci, fără îndoială, mă voi fi tămăduit. Stăpânul meu, alerg să îndeplinesc porunca și într-o clipită voi fi înapoi, numai să te văd iar sănătos, precum ai fost. Ai făcut după cum ți-am spus? Întocmai cum ți-a fost dorința, scumpul meu stăpân. Peștii sunt iar oameni și-și văd de treburile lor în oraș ca mai înainte. Oh, dragul meu, dă-mi acum mâna ta îndurătoare să o sărut și să te ajut să te ridici. Vino mai aproape. Și acum află, vrăjitoare desfrânată, că Allah a rânduit pentru fiecare faptă o răsplată pe măsură. Na, primește-ți plata ce ți se cuvine! Moartea! Ai răpus, blestematule! Apoi, mulțumindu-i lui Allah de ajutorul ce-mi dăduse ca să îndrept o nedreptate, am ieșit de sub boltă afară, la lumină și la soare, unde mă așteptau prințul și locuitorii orașului, izbăviți și veseli. Nu este alt Dumnezeu decât Allah și Mahomed este profetul lui Allah. Fie numele lui binecuvântat și ei să te ocrotească, prea fericitule sultan, pentru izbăvirea pe care ne-ai adus-o. Fie ca fapta ta să rămână în veci înscrisă pe răbojul istoriei și numele tău să fie slăvit. Spune însă, cum am putea să-ți mulțumim? Mărire a totputernicului care te-a scos în calea mea, tinere prinț, căci de azi înainte tu ești fiul meu, de vreme ce Allah nu m-a învrednicit cu niciun copil până acum. Spune-mi, vrei să rămâi în orașul tău sau vrei să mergi cu mine în orașul meu? O, rege al timpurilor, știi tu oare ce depărtare este de aici până în orașul tău? 2 zile și jumătate. Oh, prea fericitule, dacă ai dormit, trezește-te, căci asta a fost doar pe când orașul era fermecat. Dar de aici și până în orașul tău e cale de 1 an. Ce? Oricum, eu te voi însoți și nu mă voi despărți de tine nici cât ai clipi din ochi. Acum că m-am reîntors împreună cu acest tânăr prinț, care este fiul meu, mulțumirea mea este deplină. Și m-am gândit ca tu, vizirule, să mergi și să domnești în locul lui, în orașul lui și peste locuitorii lui, iar el va rămâne lângă mine și va fi moștenitorul meu. Dar toate aceste lucruri minunate nu s-ar fi întâmplat dacă pescarul acela nu mi-ar fi adus în dar peștii lui fermecați. Poruncesc să vină repede pescarul care mi-a adus odinioară pești. Iată-mă, prea fericitule sultan, am venit grăbit la mila ta și la picioarele tale. Ascult și mă supun voinței tale. Ridică-te, cinstitule pescar, și apropie-te, căci vreau să te cunosc. Și darul pe care mi l-ai adus
a fost pricina și începutul unor întâmplări nemai auzite, ce mi-au adus în suflet cea mai mare mulțumire. De aceea vreau să te răsplătesc cum se cuvine. Spune, ai copii? Mărite, Allah m-a binecuvântat cu o soție iubitoare și cu 3 copii. Un băiat micuț și 2 fete cadou nestemate. Iată ce-am hotărât. Băiatul va fi crescut la curtea mea, iar pe cele 2 fiice le vei aduce și pe ele la palat. Pe una o voi lua eu de soție, iar pe cealaltă acest tânăr prinț care este fiul meu. Iar tu de astăzi vei fi marele meu vistiernic și vei sta mereu de-a dreapta mea. Și așa se făcu, mărite rege, că pescarul ajunse întâiul vistiernic, se îmbogăți peste măsură și ajunse omul cel mai bogat din timpul său. Da. Și le vedea în toate zilele pe cele 2 fiice ale sale, soțiile regilor. Și așa, după mulți ani de îndestulare, veni să-i cerceteze despărțitoarea prietenilor, tăcută și neîndurătoare. Și ei muriră. Dar să nu credeți că această poveste ar fi mai minunată decât cea a hamalului și ale celor 3 fecioare, poveste de care s-a minunat însuși califul Harun al-Rashid și dregătorii săi. N-ai povestit niciodată povestea asta? De-abia aștept să o ascult. Cu adevărat, Șehrazada, vizirul tatăl tău a avut dreptate când mi-a spus că Allah te-a dăruit cu harul povestirii. Povestea ta mi-a încântat sufletul și mintea mea. Uite, mintea mea mai întârzie încă asupra tâlcurilor pilduitoare ce se desprind din această povestire. A avut dreptate tatăl tău, dar acum aș vrea să aud ce anume l-a făcut pe califul Harun al-Rashid să se minuneze într-atâta. Și eu aș vrea să știu. Da, ascult și mă supun, iubite rege. Hai, spune, că eu nu mai arăt, dar hai, spune. Da, se spune, mărite rege, că nopțile califul avea obiceiul să coboare și să cutreiere prin oraș. De ce? Ca să vadă și să audă el însuși lucrurile ce puteau să se petreacă. Și era însoțit de vizirul său Jafar al-Barmaki și de purtătorul spadei Masrur, împlinitorul răzbunărilor sale. Iar el își luase obiceiul să se deghizeze în negustor. Hai, noaptea aceea, în timp ce se plimba pe străzile orașului, nimeri în calea lui peste o casă din care răzbăteau sunetele instrumentelor și zarva unui ospăț. Jafar, stăpâne, vreau să intrăm în această casă să vedem ce se petrece. Pare să fie o ceată de bețivi, stăpâne, așa că îmi face mai bine să ne ferim să intrăm, ca nu cumva să ne se întâmple vreo pacoste. Ba, trebuie neapărat să intrăm și să-i luăm pe neașteptat. Ascult și mă supun. Hei! Cine bate? Cine fici? Cine bate? Cine sunteți voi și ce doriți? Stăpâna mea, suntem niște negustori din Tiberiada, care am poposit în Bagdad cu marfa și locuim la hanul negustorilor. Și fiind noi poftiți de un negustor în ospeție, la întoarcere am pierdut drumul și ne-am rătăcit și acum ne rugăm fierbinte să fii mărinimoasă, să ne îngădui să intrăm și să ne las să ne petrecem noaptea aici, la voi. Și Allah să țină seama de această faptă bună. Voi ce ziceți, surioarelor? Ce să zicem? Poftește să intre. Da, să intre că își va fi mai vesel. Haide, intrați. Fiți bineveniți. Și fie ca primirea să vă fie îmbelșugată și prietenească. Da, simțiți-vă în largul vostru, dar avem să vă cerem o făgăduială. Nu vorbiți nimic despre ce nu vă privește. Altfel veți păți lucruri ce nu vă vor fi pe plac.
Trăiește! Haide, așezați-vă și simțiți-vă bine. Mulțumim. Negustorule, vrei un pahar cu vin? Nu mi-e îngăduit. Eu sunt un bun hagiu. Da. Atunci îți voi pregăti de îndată o cupă cu apă de izvor, răcită cu zăpadă și îndulcită și amirosită cu esență de trandafiri. Mulțumesc, Jafar. Stăpâne. Adu-mi aminte. Mâine s-o răsplătesc pe această fecioară pentru fapta și binele ce-mi face. Auzi? Dar cine or fi acești 3 străini, chiori de ochiul stâng și nespus de caragioși, cu barba lor rasă și cu mustățile răsucite în sus până la tâmple? Să avem răbdare, prealuminate, și poate vom afla. Hai, surioarelor, gata. Hai să ne îndeplinim îndatoririle. Prea bine, la poruncile tale. Voi, oaspeților, îndepărtați-vă și stați lângă perete. Pe cum se voia, stăpână. Hei, Hamalule. Da, stăpâne. Cât de puțin e săritoare prietenia ta. Hai deodată. Doar ești de-al casei, nu ești deloc străină. Hai. Porunciți și mă supun. Hai, urmează-mă și vino să mă ajuți. Ce trebuie să fac? Ei, ce trebuie? Ia de zgardă aceste 2 cățele negre și du-le în mijlocul camerei. Și adu-mi și biciul acela care stă în cui. Prea bine, stăpână, așa va fi. Hai, dă-mi biciul. Ce faci? De ce le bat așa? Răbdare și poate vom afla. Gata, ajungem. Bine, mă opresc. Și tu, Hamalule, tu biciul și leagați înapoi în cui. Ascult și mă supun. Dragele mele, hai venit aici să vă sărut și să vă mângâi. Ce purtare ciudată. Să le întrebăm, să vedem despre ce e vorba. Nu, cred că ăsta este unul din lucrurile care nu ne privesc. Hamalule, ia cățelele și du-le înapoi de unde le-ai adus. Prea bine, stăpână, prea bine. Haideți acum să facem cum e obiceiul. Să petrecem, să ne veselim și să cântăm. Și atunci fetele începură să mănânce, să bea, să cânte și apoi să danseze. Dar califul băgă de seamă că trupul uneia din ele purta urme de bici și de nuiele și rămase uimit la culme. Jafar! Stăpâne... Tu n-ai văzut urmele de lovituri de pe trupul acestei femei? Nu prea îmi par tulburat, Jafar. Eu nu-mi voi afla liniștea până nu descoper adevărul despre toate astea. Slăvite stăpâne, amintește-ți făgăduiala dată. Nu vorbiți nimica despre ce nu vă privește, altfel se vor întâmpla lucruri ce nu vă vor fi pe plac. Ba, trebuie să aflu. Nu mai pot răbda, Jafar. Stăpâne, să nu ne dăm legați unor primejdii pe care nici măcar nu le cunoaștem. Stăpâne și mărite rege, Ce-i de rog de acum? eu trebuie să mă opresc. Ce faci? Iar mă lași în mijlocul poveștii? Hai, te rog, spune-mi cum să te conving eu ca să continui. Hai, te rog. Dacă inima ta îndurătoare dorește cu adevărat să afle continuarea, va îngădui să mai treacă o zi și apoi, la noapte, facă-se voia lui Allah. Ați ascultat episodul al 4-lea, Povestea peștilor, din serialul radiofonic Poveștile Șeherazadei. Distribuția a fost următoarea: povestitorul Mihai din Vale, Șeherazada Monica Mihaescu, Șahriar Virgil Ogășanu, Doniazada Crina Mureșan, pescarul Valentin Uritescu, vizirul sultanului Ion Chelaru, bucătăreasa Janin Stavarache, Efrita Adelaida Zanfira, sultanul Mihai Niculescu, tânărul Ionuț Chivu, prima roabă Crenguța Hariton, a doua roabă Violeta Berbiuc, soția Costina Ciuciulică, iubitul ei Mircea Constantinescu, Harun al-Rashid Radu Amzulescu, Jafar Petre Lupu. De-abia aștept să aflu continuarea povestirii despre Hamal, de care s-a minunat însuși califul
Harun al-Rashid? Se spune că atunci când califul voi să le întrebe pe fecioare despre tâlcul celor petrecute, vizirul Jafar se rugă de el. Nu, stăpâne, nu, să nu facem asta. Amintește-ți făgăduiala dată. Ba, trebuie să aflu. Tu n-ai văzut urmele de lovituri de bici de pe trupul fecioarei ce a dansat în fața noastră? Ba da. Și oare de ce ori fi plâns cu atâta mari celelalte două, doar privind-o? Hai să întrebăm. Voi ce spuneți, prea cinstiților saluchi? Suntem prea tulburați de cele ce s-au petrecut aici sub ochii noștri, în această casă străină. Într-adevăr. Așadar, voi nu sunteți de-ai casei? Nu, nici de cum. Noi credeam că această casă este a omului de colo. Da, Pe Allah, ar fi fost mai bine să mă culc afară pe bulgări de pământ decât aici. A fost mult prea grozav ce s-a întâmplat. Mă tem. Ce-ar putea să ni se întâmple? Să le întrebăm? În definitiv, de ce să ne temem? Hai să le întrebăm. Ele ne-au pus o condiție și noi ar trebui să o ținem dacă am promis. Nu, vreau să aflu. Stăpâne, îți făgăduiesc că mâine voi aduce pe aceste tinere fete în fața mâinilor tale și le vom cere să ne spună povestea lor. Nu mai am răbdare să aștept până mâine. Dar cine să le întrebe? Noi credem că omul acesta e cel mai potrivit. Sigur, e mai de-al casei. Oameni buni, despre ce vorbiți? Mărită stăpână, eu te rog fierbinte să ne spui povestea celor două cățele. Și mai spune-ne pricina urmelor de bici de pe trupul surorii tale. Pe Allah, musafirilor, oare nu v-ați prins voi într-un legământ când v-am primit în casă? Hei, străjeri! Mai suntem! Care ți-e porunca? Luați acești oameni cu limba lungă și legați-i împreună. Vreau să-i întreb și să văd cine sunt. Hei, de acolo! Cei trei de acolo! Ia spuneți, sunteți frați? Cu mustățile voastre răsucite până la cer și toți trei chiori de ochiul stâng? Nu, pe Allah! Noi nu suntem chiori din naștere, dar povestea pierderii ochiului meu este atât de uimitoare încât ar fi o învățătură pentru cine ar asculta-o. O, da, pe Allah! Fiecare suntem din altă țară, iar povestirile noastre sunt uluitoare și pline de întâmplări ciudate. Bine, oameni buni, bine. Mă voi îndura de voi. Allah să fie bine. Dar, fiecare să spună povestea lui. Și apoi să se ducă pe drumul său. Cu îngăduința ta, stăpână, voi fi eu primul, căci povestea mea e scurtă. Sunt Hamal și nimic mai mult. Așteptam în piață să se ivească un mușteriu când această fecioară, care e sora ta, mi-a poruncit ca să o urmez. Și după ce am cutreierat toată piața, încărcându-mi prea mult coșul cu tot felul de alegurii, am ajuns cu greu în fața porții. Intrând în această casă minunată, m-am trezit în fața voastră, 3 tinere fecioare neasemuit de frumoase. Hai, surioarelor, ajutați-mi să-l descărcăm pe acest hamal. Așa. Dar unde ai găsit un hamal așa frumos? Cu adevărat, e minunat de tânăr și voinic. Haide să-i plătim simbria acestui hamal și apoi să se ducă în drumul lui. Pe viața mea, fetelor, să-l poftim să-și petreacă noaptea cu noi. Vom râde bine cu el, căci este un pier de vară fără de rușine. Și vom petrece împreună. Atunci, hamalule, te vom îngădui cu noi în noaptea asta. Prea bine să rămână. Doar dacă te vei supune întru totul și nu vei întreba nimic despre tot ce vezi și auzi. Stăpânele mele, vă iau marture că nu voi pomeni nimica despre ceea ce nu mă privește. Nu vorbi nimic despre ce nu te privește, altfel vei păți lucruri ce nu-ți vor fi pe plac. Și apoi am petrecut, prea bunele mele stăpâne, cea mai frumoasă zi din viața mea. Am mâncat, am băut și ne-am veselit, am cântat, am dansat și am spus versuri și am fi petrecut astfel toată noaptea, dacă n-ar fi bătut la ușă acești străini ce n-au știut să se țină de cuvânt, după cum se cuvine, ca să se poarte un bărbat destoinic. Aceasta a fost povestea mea. E de ajuns.
Haide, ridică-ți puțin telmâna la frunte ca să vezi dacă este la locul ei. Netezește-ți părul și du-te în treaba ta. Hai! Nu, pe Allah. Nu voi pleca decât după ce voi fi auzit și istorisirea tovarășilor mei, aici, de față. Bine, rămâi. Să-l auzim acum pe primul din acești 3 mustăcioși, Salu. Îți voi împărtăși, stăpâna mea, pricina care m-a silit să-mi rad barba și să-mi pierd ochiul. Afla așadar că tatăl meu era rege, că avea un frate care era rege într-un alt oraș. Și în ziua când m-am născut eu s-a născut și fiul lui. Și, după ce au trecut ani, m-am dus să-mi cunosc unchiul și pe vărul meu. Și ne-am bucurat în petreceri de această întâlnire. Apoi, într-o zi, plecând regele unchiul meu la vânătoare, vărul meu mă trase la o parte și îmi spuse: Vere, trebuie să jur că vei păstra cu desăvârșire taina asupra celor ce vei vedea și ce vom face împreună. Mă jur pe ce-am mai scump. Iată, vom lua cu noi aceste lucruri: o toporișcă, un sac cu ipsus și un ulcior cu apă. Și vom merge în cimitir. Acolo ne va aștepta o fecioară. Eu voi coborî într-un mormânt și cu toporișca voi da la o parte lespezile ce-l acoperă. Apoi voi coborî cu fecioara înăuntru, iar tu va trebui să pui lespezile la loc, așa încât să nu bage nimeni de seamă că s-a umblat la acel mormânt. Pe urmă te vei întoarce la palat și nu vei spune nimănui ce s-a întâmplat. Să mergem. Așa că am făcut tot ce trebuia să fac după cum făgăduisem și m-am întors la palat, unde am păstrat taina precum jurasem. Dar îmi simțeam sufletul apăsat, mai ales când îl vedeam zbătându-se în neliniște și îngrijorare pe unchiul meu, regele, care nu știa ce-i cu fiul său. Așa că m-am hotărât să mă întorc acasă și, luându-mi rămas bun, am plecat la drum. Dar când ajunsei la porțile orașului, se năpustiră asupra mea străjerii și mă legară strâns de brațe. Hei, ce s-a întâmplat? De ce vă purtați cu mine ca și când aș fi un tâlhar de drumul mare? Tinere prinț, cât ai fost plecat, soarta s-a arătat a fi potrivnică pentru tatăl tău. Oștenii l-au trădat și vizirul l-a trimis la moarte. Cât despre noi, tocmai stăteam la pândă, așteptând clipa când ai să ne cazi în mâini. Acum trebuie să aflați că între mine și acest vizir era o pricină de dușmănie veche. Pe când eram copil și învățam să trag cu arcul, o săgeată rătăcită din greșeală l-a nimerit în ochi, lăsându-l chior. Pe loc n-a zis nimica, dar în suflet i-a rămas o dușmănie cruntă care l-a dus la pierzanie pe tatăl meu. Când l-am văzut șezând pe tronul regelui, am știut că soarta mea era pecetluită. Mai întâi îți voi scoate ochiul, ca plată pentru ochiul meu. De când aștept eu clipa aceasta? Acum, spătarule, ți-l încredințez pe acest om. Scoate-l afară din oraș, ucide-l și lasă-l pradă fiarelor. Numai că spătarul, care mă crescuse din copilărie, s-a îndurat de mine și mi-a lăsat viața. Dar mi-a cerut să nu mă mai întorc, căci dacă vizirul află, vom fi sortiți pieirii amândoi. Atunci am dat fuga la unchiul meu, regele, povestindu-i ce s-a întâmplat. Of, dragă nepoate, mai adaugi o mâhnire la mâhnirile mele și o durere la durerile mele. Da. Căci fiul meu s-a pierdut cu zile și nu știu ce s-a întâmplat cu el și nu se găsește nimeni să-mi spună unde este. Eu știu unde este fiul tău, dar m-am legat cu jurământ să păstrez taina. Văzând însă cât ești de întristat, mi-a trecut prin minte că nenorocirea mea a fost o pedeapsă a lui Allah pentru durerea ce ți-am pricinuit-o cu tăcerea-mi. Află că este chiar în oraș, în cimitir, unde a coborât într-un mormânt în care s-a închis împreună cu o fecioară. După cât mai uite să văd acel mormânt. Și am mers cu unchiul meu, regele, la acel mormânt și am rămas uimit văzând că acolo vărul meu își clădise un adevărat palat, frumos împodobit și plin de provizii pentru un trai îndelungat. Dar din mijlocul camerei răbufnea un fum gros și acru care se ridica dintr-un pat mare în care se găseau vărul meu și fecioara arși
și prefăcuți în cărbune. Regele scoase un strigăt groaznic și după ce scuipă în obrazul fiului, își scoase un papuc și cu talpa îl lovi peste față. Ticălosule! Ai găsit ce-ai căutat, fiul nemernic. Na! Și asta nu e decât de pe lumea asta, dar îți va rămâne și pătimirea de pe lumea cealaltă, mult mai crâncenă și mai îndelungată. Unchiule, pe Allah, ajunge, unchiule, ajunge! Află-ne poate că acest fiu nevrednic încă din copilărie s-a îndrăgostit de sora lui și acest păcat de moarte în ochii lui Allah am încercat să-l împiedic, despărțindu-i unul de celălalt. Cum? Dar sub stăpânirea lui Șeitan, acest fiu neascultător și-a făcut un gher sub pământ în care să trăiască cu sora lui. Să mergem la palat unde voi spune la toată lumea că de astăzi el nu mai este fiul meu și tu vei fi de acum înainte. Dar ce-o fi cu acest călăreț grăbit? O, mărică rege, păzește-te și scapă-ți viața! Fratele tău a fost ucis de vizirul său, care și-a strâns oștile și a înnăvărit pe neașteptate în orașul nostru și locuitorii au închilat orașul fără împotrivire! Aflând această veste, m-am gândit că mă va ucide fără întârziere și n-am găsit o altă cale de scăpare decât să-mi rad barba ca să nu fiu recunoscut și m-am rugat de Allah să-mi călăuzească pașii cât mai degrabă spre palatul stăpânului lumii, căruia să-i istorisesc povestea mea și să cer oblăduire sub aripa sa ocrotitoare. Pe drum m-am întâlnit cu acești saaluchi și, rătăcind noi drumul, am bătut la poarta acestei case, cerând să ne găzduiască peste noapte. Aceasta e pricina bărbii mele rase și a ochiului meu pierdut. Bine, e de ajuns. Haide, ridică-ți puțin telmâna la frunte, netezește-ți părul și du-te în treaba ta. Ascult și mă supun, dar, stăpână, fii milostivă și îngăduiem să mai întârzi, ca să aud și istorisirile celorlalți tovarăși de aici. Fără îndoială că de când mă știu n-am auzit vreo astfel de întâmplare. Răbdare, slăvite stăpâne, să auzim ce are de spus și al doilea saluc. Nici eu, stăpâna mea, nu schior din naștere. Așa cum mă vezi, sunt rege și fiu de rege. Am citit cărțile cele mai de seamă ale oamenilor de știință. Am învățat știința stelelor și cuvintele poeților și am ajuns atât de priceput între ale scrisului, încât auzind despre mine regele Indiei, mă chemă la el. Pe drum însă ne năpădi o ceată de tâlhari care uciseră pe câțiva din caravană. Iar eu de-abia mi-am scăpat viața, fugind și ascunzându-mă într-o peșteră unde am rămas peste noapte. De dimineață am pornit pe jos și am ajuns cu chiu cu vai într-un oraș ce mi era complet necunoscut. Trecând pe lângă un croitor care cosea în dugheana lui, mă încumetai să intru și să-i spun bună pace. Văzându-mă sfârșit de oboseală și de drum acesta, mă pofti să mă așed, mă ospătă și mă răcori. Apoi mă întrebă ce mă aduce în oraș și eu i-am spus de-a fi rapăr toată povestea mea. O, tinere, cum se cade, să nu spui nimic din această întâmplare nimănui, oricine ar fi, căci mi-e tare teamă pentru tine. Regele acestui oraș este un mare dușman al tatălui tău și are o veche răfuială de încheiat cu el. Rămâi la mine un timp, până vei agonisi ceva care să-ți îngăduie să-ți continui drumul. Știi vreo meserie care să te ajute să-ți câștigi pâinea? Firește, sunt cărturar priceput în jurisprudență, maestru încercat în științe, știu scrie, citi și socoti. Prietene, toate acestea nu sunt o meserie. Și chiar de-ar fi, nu are nicio căutare în orașul nostru. Nimeni nu știe a scrie și a socoti, ci doar să-și câștige pâinea fiecare în meseria lui. Dar pe Allah eu nu știu să fac nimic altceva. Atunci ia o secure și du-te la pădure să tai lemne până când Allah se va îndura să-ți hărăzească o soartă mai bună. Dar mai cu seamă, nu spune nimănui din cine te tragi, căci te va ucide. Așa că m-am dus cu tăietorii la pădure ca să-mi agonisesc traiul și să pun și ceva deoparte.
Numai că într-o zi, pe când mă străduiam să îndepărtez pământul de pe rădăcina unui copac uscat, securea mi se agăță într-un inel de aramă. Trăgând de el, ridicai un capac și coborând pe o scară am pătruns într-o încăpere minunată. Acolo am găsit o femeie încântătoare, desăvârșită în frumusețea ei. Cine ești tu? Cine ți-a arătat drumul spre acest lăcaș supământean în care mă aflu de 20 de ani, fără să văd față omenească? Stăpâna mea, Allah e cel care mi-a călăuzit pașii. Atunci, Allah să te păzească, fiindcă te paște o mare primejdie. Află că eu sunt fiica regelui Acnamos și chiar în noaptea nunții mele m-a răpit un efrit, numit Georgiros, ce m-a adus aici ținându-mă doar pentru sine. Dar el nu vine să petreacă cu mine decât la 10 zile odată. Spune-mi, n-ai vrea să-mi ții un timp tovărășie, căci mai sunt 5 zile până când se întoarce. Sigur că vreau. Știu o mulțime de povești care să te înveselească. Dar bagă de seamă să nu te atingi de această inscripție săpată în perete, căci efritul va veni imediat și ne va ucide pe amândoi. Stăpâna mea, dar eu nu mă tem de niciun efrit pe lumea asta. Spune-mi, n-ai vrea să te ajut să te descotorăsești de ginul ăsta? Taci și mulțumește-te cu ce ai, căci el nu va avea decât o zi din 10, iar ție ți le făgăduiesc pe celelalte 9. Nici nu mă gândesc. Chiar acum voi lovi cu pumnul în acest perete și când va sosi efritul, îl voi repune de îndată. Ce-ai făcut, nefericitule? Fugi! Fugi, că tu nu-i cunoști puterea. Fugi pe unde-ai venit. Fugi, îți poruncesc. Ce-a fost cu această groaznică izbire care m-a înspăimântat? Ce nenorocire ți s-a întâmplat? Dar n-a fost nicio nenorocire, doar că alunecând am căzut și m-am izbit cu umărul de perete. Oh, desfrânat-o, cât de bine știi să minți. Ia spune-mi, ce-i cu această secure și cu aceste sandale, care sunt lucruri omenești? Acum le văd. Poate s-au agățat de tine pe drum când ai venit. Ce vorbe, fără noi mai sunt și eu astea. Dar voi ști eu să aflu adevărul mincinosul. Va fi vai și amar de tine și de iubitul tău. Îngrozit, am ieșit afară într-o clipită și apoi m-am întors într-o suflare la gazda mea, culcându-mă fără să spun nimic. Dimineața, croitorul îmi zise: scoală-te! Te așteaptă la ușa prăvăliei un necunoscut care întreabă de tine și ți-a adus securea și sandalele. Le-a purtat prin tot târgul întrebând ale cui sunt și oamenii le-au îndrumat aici. Până la urmă te-am găsit. Așadar, bănuiala mea a fost întemeiată. Această femeie, pentru că m-a mințit, o voi omorî. Pe tine însă, pentru că nu ți-am dovedit păcatul, te voi preface într-o maimuță și te voi vinde în port și să ți se piardă urma. Așa că mă vându în portul unui capitan de corabie care tocmai pleca cu mărfuri în India. Acesta mă vându la rândul lui unui negustor care luă un preț bun, ducându-mă la palatul regelui Indiei. Așa se face că am ajuns tocmai în fața celui către care plecasem când îmi începusem drumul. Dar nu puteam să-i spun nimica, fiindcă nu aveam glas omenesc. Atunci m-am repezit la masa de scris a regelui, am luat un calam și o foaie de hârtie și am început să scriu niște versuri minunate în 4 stiluri diferite. Apoi le-am dat regelui să le citească. Să fie oare cu putință ca o maimuță să fie înzestrată cu atâta pricepere și îndeoseb cu o scriere așa frumoasă? Pe Allah, asta e minunea minunilor. Dacă ar fi fost un fiu al lui Adam, i-ar fi întrecut pe toți muritorii din veacul lui. Eunucule, du-te imediat și cheamă pe prințesa, fiica mea, să se bucure și ea la vederea acestei maimuțe. Am venit, tată, cum ai poruncit. O, tată, dar cum te-ai hotărât să mă chem ca să mă faci văzută de oameni străini?
Oameni străini? Unde vezi tu oameni străini? Nu suntem de față de câte eunucul care te-a crescut, eu și această maimuță pe care a vrut să o vezi și să te minunezi și tu de pricepere. Află, părintele meu, că această maimuță este fiul regelui Aimaros și este numai fermecată de efritul Georgiros. El este un tânăr cărturar învățat și tare înțelept. Să fie adevărat ceea ce îmi spune fiica mea despre tine? Dar de unde ai învățat tu să deslușești că este fermecat? De la însuși acest efrit, Georgiros, prefăcut într-una din doicile mele bătrâne care m-au crescut. Dar nu mai rabd să stau sub puterea lui și dacă tu vrei, eu pot să-l readuc pe acest tânăr la starea în care a fost. Pe adevărul numelui lui Allah, mântuiește-l pe acest tânăr, căci vreau să fac din el vizirul meu. Bine, tată. Se bucură. O voi face din toată inima și ca o cinstire ce ți se cuvine. Iată, cu acest cuțit rămas de la vechii evrei, voi face în jurul lui un cerc. Îl voi stropi cu această licoare adusă din îndepărtata China și voi rosti un descântec învățat de la vechii înțelepți egipteni. Dacă ești maimuță, rămâi maimuță. Dacă ești om, prefă-te în om așa cum ai fost. Slăvit fie numele lui Allah. Iată-mă din nou om. Cum să-ți mulțumesc? O, nelegiuito, cum de ți-ai putut călca jurământul și să te ridici chiar cu puterile pe care ți le-am dat împotriva mea? Nu-ți spun bun venit, Georgiros, căci nu ești binevenit. Trădătoare, te-ai făcut vrednică din plin de soarta care te așteaptă. Și chiar în acel moment începu o luptă pe viață și pe moarte între cei doi. El se prefăcu într-un leu și ea într-o sabie cu care îi tăie capul. Din cap țâșni un scorpion, dar ea se prefăcu într-un șarpe ce se năpusti asupra scorpionului. Dar el se făcu un erete și ea imediat un vultur. El se făcu un cotoi negru și ea poartă. Atunci el se făcu un bostan care se sparse și semințele s-au împrăștiat în toată curtea. Dar ea se făcu cocoș și începu să ciugulească. Ultima sămânță rămasă se aruncă într-un bazin și se făcu un pește. Și ea o balenă. Un timp nu se mai văzură. Apoi el apăru sub forma unei flăcări, dar o văpaie mai puternică îl ajunse din urmă și îl prefăcu într-o grămăjoară de cenușă. Regelui i-a spart toți dinții, iar mie mi-a crăpat un ochi și mi-a ars barba. Aceasta e, stăpâna mea, pricina bărbii mele rase și a ochiului meu stricat. Povestea ta a fost cu adevărat nemaipomenită. Dar acum netezește-ți părul de pe cap și du-te în drumul tău pe calea lui Allah. Prea puternicul meu rege, eu de acum nu mai pot vorbi. S-a sfârșit noaptea și nu ți-e îngăduit să mai continui? Erau cântat cocoșii, cum se poate, nemiloasă Șehrazada, să te oprești iar la mijlocul povestirii? Trebuie neapărat să-mi spui ce a zis ultimul Saluc și taina celor trei fecioare și ce a zis de toate astea vestitul și puternicul calif Harun al-Rashid. Trebuie să-mi spui. Iubite rege, mai e și mâine o zi și apoi o noapte. Atunci vei afla dacă vrei cu adevărat să afli. Ați ascultat episodul al 5-lea, Povestea Hamalului, din serialul radiofonic Poveștile Șeherazadei. Distribuția a fost următoarea: povestitorul Mihai din Vale, Șeherazada Monica Mihaescu, Șahriyar Virgil Ogășanu, Donia Zada Crina Mureșan, Harun al-Rashid Radu Amzulescu,
Jafar, Petre Lupu. Primul Saluc, Eugen Cristea. Hamalul, Valentin Teodosiu. Prima fată, Tamara Crețulescu. Al doilea Saluc, George Ivașcu. Al treilea Saluc, Florin Anton. A doua fată, Delia Nartea. A treia fată, Adina Andrei. Vărul primului Saluc, Romeo Stavăr. Străjerul, George Grigore. Oșteanul, Ionuț Chivu. Vizirul Chior, Ion Chelaru. Călărețul, Mihai Niculescu. Croitorul, Mircea Constantinescu. Femeia, Adelaida Zanfira. Efritul Georgios, Alexandru Georgescu. Regele, Valentin Uritescu. Prințesa, Crenguța Hariton. Mi s-a povestit, mărite rege, că terminându-și istorisirea și cel de-al doilea Saluc, stăpâna casei îi spuse: povestea ta a fost cu adevărat nemaipomenită. Într-adevăr. O, mărită doamnă, povestea mea cred că o să le întreacă pe cele dinainte, căci dacă nenorocirile lor au fost pricinuite doar de o soartă nemiloasă, cu mine lucrurile s-au petrecut altfel, căci singur mi-am adus pe cap toate întâmplările care au dus la pierderea ochiului și bărbii mele. Și eu sunt rege și fiu de rege și mi-am condus supușii cu înțelepciune. Dar am avut patima călătoriilor pe mare, orașul meu fiind așezat chiar la țărmul ei. Plecând într-o zi să vizitez insulele ce le aveam în stăpânire, m-am trezit în mijlocul unei furtuni îngrozitoare. Stăpâne, cred că am pierdut drumul și ne-am rătăcit. Cum de s-a întâmplat așa ceva, capitanul meu cel mai bun? Fii milostiv, mărite rege, căci n-am nicio vină, dar valurile și vântul acesta nemilos ne-au aruncat de colo-colo, de nu mai recunosc nimic în jurul meu. De aceea am trimis un marinar sus pe catarg să privească în jur. Hei! Dărește mare, insulă! Oh, nimica! Dar am văzut niște pești pe suprafața apei și acolo departe, în largul mării, ceva ce apare când alb, când negru. Oh, ce nenorocire! Vom pieri cu toții, nimeni nu va scăpa de apă de aici. Ce vorbe sunt astea și de unde știi ce o să se întâmple? De la alți capitani pe care Allah i-a ajutat să scape. Semnele arată că ne apropiem de muntele de Magnet și când vom fi în preajma lui, corabia se va desface în bucăți, căci toate cuiele se vor desprinde și se vor lipi de coasta lui. Pe lângă asta, sus pe vârful muntelui se află un călăreț de aramă ce ține în mână o suliță înfricoșătoare de care nu scapă nicio ființă vie. Și într-adevăr, curând prevestirea capitanului se împlini, corabia se fărâmă, marinarii se necară și am scăpat doar eu, căci fiind bun înotător, m-am prins de creasta unui val care m-a aruncat pe mal. Sfârșit de oboseală și de zbucium, m-am târât până la un loc ferit și am adormit. Și în somn am auzit un glas. Când te vei trezi, vei găsi un arc de aramă și 3 săgeți de plumb. Trage o săgeată în călărețul de aramă și acesta se va prăvăli. Apoi marea se va umfla și va veni la tine o luntre purtată de un vâslaș de aramă. Fără frică să te urci în luntre și vâslașul te va duce la Marea Salvării, unde vei fi scăpat. Dar bagă de seamă, ferește-te să rostești numele lui Allah, căci vei pieri. Și într-adevăr, după ce m-am trezit, tot
destul s-a petrecut aievea cu ce-mi spusese glasul. Numai că ajungând în Marea Salvării, nu m-a mai răbdat inima și am adus mulțumirea lui Allah Atotputernicul. Atunci omul de aramă m-a aruncat în mare și-aș fi pierit dacă Atotîndurătorul nu m-ar fi urcat pe creasta unui val imens care m-a aruncat pe o insulă ce părea a fi pustie. Uitându-mă mai bine în jurul meu, am zărit în depărtare o minunăție de palat spre care m-am îndreptat fără întârziere. Mare mi-a fost mirarea găsind în sala mare 10 tineri lipsiți cu toții de ochiul stâng, așezați în cerc și în mijloc un moșneag. Pacea să fie cu tine, tinere străin. Știm care-i povestea ta și ce te aduce aici. Spune-mi, te rog, venerabilă șeic, cine sunt acești tineri? Șezi, mărite domn, și nu întreba nimic din tot ce vezi aici, căci altfel asta va fi pierzania ta. Îmi aleg mai degrabă pierzania decât această nețărmurită mirare. Teme-te pentru ochiul tău cel stâng. N-am nevoie de el dacă nu aflu răspunsul. Împlinească-ți și atunci destinul, dar să nu te plângi, căci va fi din vina ta și vei fi și tu ca acești tineri care își ispășesc păcatul de a nu fi înfrânat curiozitatea și de a nu fi ascultat de sfatul unui om bătrân. Vei rămâne singur în palat, dar bagă de seamă. Te poți preumbla în lipsa noastră prin toate încăperile palatului, numai să nu deschizi ușa de aramă care se află în fundul grădinii. Dar eu, din vina mea și datorită firii mele, n-am răbdat să ascult sfatul și m-am simțit atras tocmai de ușa de aramă și, bineînțeles, că am deschis-o. Înăuntru, ochii s-au lipit de un minunat cal negru cu stea albă în frunte. Și fiindcă marea mea patimă erau caii frumoși, l-am scos în grădină și l-am încălecat. Și imediat îi răsăriră 2 aripi negre și mă trezi purtat în înaltul cerului. Apoi calul se întoarse pe pământ și, ridicându-se în 2 picioare, mă zvârli în țărână. Nechezând îngrozitor și bătând din copite, își întipse vârful aripii în ochiul meu stâng și mi-l puse în palmă. Găsindu-mă rătăcind în auc, moșneagul îmi zise: Iată rodul hotărârii tale, aducătoare de năpastă. Și noi nu te putem ține aici, căci numărul e rânduit la 10. Îți vei spăși pedeapsa în lumea ta, dar ca semn de bunăvoință îți voi arăta drumul care duce la orașul Sfânt Bagdad, la emirul drept credincioșilor, califul Harun al-Rashid, și destinul tău va fi în mâinile lui. Aceasta este pricina ochiului meu pierdut. Haide, mângâie-ți puțin creștetul și du-te, eu te iert și vă iert și pe voi toți ceilalți, căci au venit zorile și de acum șederea voastră aici nu mai este îngăduită. Plecați de grabă! Mulțumim, stăpână, mulțumim! Înșurați au ieșit cu toții în stradă. Atunci califul zise: Prieteni, voi unde mergeți? Păi, drept să spun, nu știm unde să ne ducem. Veniți să petreceți la noi timpul ce a mai rămas din noapte. Jafar, stăpâne, ia-i la tine acasă și adu-mi mâine împreună cu cele 3 fecioare, cele 2 cățele și hamalul. Și vom vedea ce-i de făcut. Am hotărât să vă scutim de orice datorie, fiindcă, fără să ne cunoașteți, ne-ați iertat și ne-ați făcut bine. Iată-vă însă acum în fața celui de-al 5-lea dintre coborâtorii din Anas, califul Harun al-Rashid. Așadar, va trebui să-i istorisiți numai adevărul. Ascultăm și ne supunem. Află tu, emir al drept credincioșilor, că mă numesc Zobeida și sunt cea mai mare dintre surori. Cea mijlocie se numește Amina, iar cea mică se numește Fahima. Și avem toate același tată, dar mame diferite. Iar cele 2 cățele sunt chiar surorile mele bune, din aceeași mamă și din același tată. Când muri tatăl nostru, ne lăsă avere 5.000 de dinari, pe care i-am împărțit frățește.
Amina și Fahima s-au dus la casa mamei lor și eu am rămas cu cele două surori ale mele, doar că ele au ținut morțiși să se mărite, numai că soții lor le-au luat banii și s-au pierdut în lume, iar ele s-au întors la mine. Primește-ne înapoi și îți vom mulțumi. Da. Cum se face, surioarelor, de-ați ajuns ca niște cerșetoare? Surioară, cuvintele sunt de prisos, căci calamul a tras o linie groasă peste ce-a poruncit Allah. Fiți binevenite. De altfel, moștenirea mea s-a înmulțit fără măsură, așa că vom putea trăi împreună fără nicio grijă. După un timp, a trebuit să plec într-o călătorie legată de negoțul meu și l-am întrebat: mergeți cu mine sau vreți să rămâneți acasă? Și ele au spus că vor să mă însoțească. Așa că am încărcat marfa pe o corabie și am pornit la drum. O furtună groaznică însă ne rătăci și când ajunserăm la un liman, l-am întrebat pe capitan: hei, oare ce oraș este acesta la care am ajuns? Habar n-am, dar grăbiți-vă să vă faceți negustoria. Vom pleca de îndată. Am coborât și am intrat în oraș. Dar nu mică ne-a fost mirarea să vedem că toți locuitorii erau prefăcuți în pietre negre. Când am ajuns la palatul din mijlocul orașului, în el am întâlnit un tânăr nespus de frumos, care cu un glas minunat citea din Coran cu voce tare. Tinere frumos, te rog fierbinte să-mi spui cine ești și ce s-a întâmplat cu locuitorii orașului. Părinții mei au fost stăpânii acestui oraș. Da. Dar erau magi care se închinau năprasnicului Nardun. Ei jurau și făceau legământ pe foc și pe lumină, pe umbră și căldură și pe aștri roditori. Dar într-o zi se auzi în oraș glasul unui muezin care grăi: voi, locuitori al orașului, părăsiți închinarea la foc și la Nardun și închinați-vă lui Allah, cel unic și atotputernic. Dar nimeni nu l-a ascultat. Într-o dimineață se abătu asupra lor nenorocirea și se prefăcură în stane de piatră. Eu singur am scăpat, căci o doică de-a mea încă din pruncie îmi pusese în mână Coranul și eu credeam în adevărul său. Tinere plin de vrednicie, n-ai vrea să vii cu mine în orașul Sfânt Bagdad? De ce? Acolo vei găsi oameni de aceeași credință și dacă vrei, voi fi soția ta. Așa s-a făcut că, întorcându-mă la surorile mele, le-am spus: gândul meu nestrămutat e să-l iau pe acest tânăr drept soț. Cât despre avuțiile mele, din clipa asta ele trec în stăpânirea voastră. Voința ta este plăcerea noastră. Da, dar eu nu știam că ele vroiau să mă piardă. Așa că într-o noapte, în timpul călătoriei noastre pe mare, pe când dormeam, ele mă luară pe mine și pe soțul meu pe sus și ne aruncară în apă. Soțul meu s-a înnecat, dar eu am reușit să scap cu viață și, ajungând la malul unei insule, am început să urc pe o potecă și deodată am văzut alergând spre mine o șopârlă slăită de puteri, urmărită de un șarpe fioros. Pe dată am ridicat o piatră cu care l-am ucis pe urmăritor. Apoi am adormit sub umbra unui pom. Când m-am trezit, o fată frumoasă ședea la picioarele mele, ținând de zgardă două cățele negre. Eu sunt acea șopârlă pe care ai scăpat-o din gura șarpelui. Dar să știi că sunt din stirpea ginilor binefăcători. Și aflând că surorile tale ți doresc pieirea, le-am prefăcut în aceste două cățele negre, pe care cu jurământ te leg să le pedepsești cu 200 de lovituri de bici pe fiecare zi. Într-adevăr, este de uimire povestea ta. Dar sora ta ce are de zis? Care-i pricina acelor urme de bici care se văd pe trupul său?
Eu, prealuminatule calif, după ce a murit tatăl nostru, m-am dus la mama mea și am stat cu ea până m-a măritat cu un bătrân negustor bogat. Dar era prea bătrân și nu după mult timp muri, lăsând în moștenire 80.000 de dinari de aur. Și trăiam în liniște și mulțumire în casa mea, până când într-o zi veni la mine o bătrână. Mărită doamnă, am la mine în gazdă o tânără fată orfană căreia i-a venit sorocul să se mărite și am venit să te rog să binevoiești să ne cinstești, luând parte la nunta acestei fete sărmane. Primesc din toată inima și voi veni ca semn de cinstire cuvenită. Îți mulțumesc și Allah să te binecuvânteze pentru bunăvoința ta. Eu voi pleca acum, dar mă voi întoarce mai spre seară să te însoțesc. Când a venit seara, m-am lăsat condusă de bătrână până la un palat minunat împodobit. N-am avut timp să mă mir de ajuns de ce vedeam, când apăru o fată prea frumoasă. Eu am un frate frumos ca soarele, care din clipa în care te-a zărit, te-a îndrăgit peste măsură și dorința lui cea mai fierbinte este să te ia de soție. El a tocmit-o pe bătrână să te aducă prin vicleșug. Acum, plin de nerăbdare, abia așteaptă să te vadă și să-ți vorbească. Poți să-l poftești să se arate. Îngăduiem să-ți cer ceva. Spune-mi ce dorești, stăpânul meu. Fii soția mea și te voi iubi și te voi face fericită toată viața. Bine, primesc. Și fie ca Allah să binecuvânteze căsătoria noastră. Să fie binecuvântată ziua aceasta în care mi s-a împlinit dorința prea minunata mea. Îmi vei jura însă că niciodată nu-ți vei alege pe un altul și nu te vei lăsa ispitită de vreun alt bărbat. Jur pe Coran. Și am petrecut cu soțul meu vreme de o lună în deplină fericire și bucurie. Apoi, într-o dimineață, i-am cerut voie soțului meu să merg în târg, să cumpăr niște stofe. El a încuvințat, iar eu am coborât în piață însoțită de bătrâna care de atunci rămăsese în casă. Și ne-am oprit la prăvălia unui tânăr negustor de mătăsuri. Hai, negustorule, hai, arată-ne ce ai mai bun și mai scump. Voi aduce imediat cele mai minunate lucruri care să încânte ochii acestei femei frumoase. Să știi, stăpână, că acesta e un tânăr care a moștenit bani mulți și multe avuții. Și să mai știi, stăpâna mea, că acest băiat este plin de însușiri alese. Dar ce tot vorbești tu? Dar ce-mi pasă mie de însușirile lui alese? Hai să ne întoarcem acasă. Privește, frumoasă doamnă, lucruri nemai văzute. Alegeți după pofta inimii. Le voi alege pe astea și pe astea, da, și pe astea. Și spune-mi acum care-i prețul. Este un dar pentru plăcerea și cinstirea ce mi-ați făcut venind în prăvălia mea. Nu, dacă nu vrea să primească, dă-i înapoi ce-am ales și să mergem. Pe Allah, nu voi primi nimica de la voi. Dar dacă ar fi să cer ceva, da? N-aș cere decât un singur lucru. Ce? Un sărut. Poftim? Un sărut, un singur sărut, pe care îl socotesc de mai mare preț decât toate mărfurile mele. Oh, nu, Fiica mea, ai auzit ce spune acest tânăr? Fii liniștită, căci ce rău s-ar putea întâmpla pentru un mic sărut pe care ți l-ar da. Și apoi ai putea rămâne și cu banii tăi. Dar tu nu știi că sunt legată prin jurământ? Lasă-l să te sărute, dar tu nu te mișca și nu-i răspunde în niciun fel, așa că nu vei avea de ce să te căiești. Ba, m-am căit amarnic, măritule calif, că am dat ascultare îndemnului acestei bătrâne păcătoase, căci pe când îmi ridicase vălul ca să mă sărute pe obraz, nesocotitul m-a mușcat atât de tare că mi-a dat sângele și de durere mi-am pierdut simțirea. Când m-am trezit, bătrâna mă liniști, spunându-mi care e aleacuri cu care să mă tămăduiască. Numai că, de cum mă văzu, soțul meu m-a întrebat:
Dar ce nenorocire s-a abătut peste tine cât ai fost plecată? Nu mi s-a întâmplat nimic. Dar ce-i cu rana aceasta pe obrazul tău? Când am ieșit astăzi ca să merg în bazar, m-am întâlnit pe o uliță strâmtă cu o cămilă furioasă care m-a rănit precum mă vezi. Chiar mâine voi merge la guvernator și voi cere să pedepsească cu moartea pe toți proprietarii de cămile. Nu te împovăra cu păcatele unor nevinovați, căci numai eu sunt de vină. Urcându-mă pe un măgar, acesta m-a zvârlit din șa și, în cădere, m-am lovit de o bucată de lemn care zăcea pe drum. Mâine mă voi duce la vizirul Jafar și voi cere să ucidă toți măgarii din oraș împreună cu stăpânilor. Așadar, tu ai de gând să ucizi toată lumea din oraș numai pentru această rană de pe obrazul meu? Află atunci că aceasta mi s-a întâmplat doar prin voința lui Allah și prin soarta care mi-e scrisă. Văd că tu treci cu atâta ușurință dintr-o minciună într-alta, încât o astfel de dovadă de necredință și trădare nu poate rămâne nepedepsită. Stăpâne! Să vină câtele. Iubite soț, te rog, nu fi atât de aspru și neîndurător cu soția ta. Tăiați-o în două, căci ea nu mai înseamnă nimic pentru mine. Eu, Doica ta, în numele tuturor îngrijirilor pe care ți le-am dat, te rog fierbinte să o ierți pe această femeie, căci nu a săvârșit nicio greșeală care să merite o asemenea pedeapsă. Iar tu ești încă prea tânăr și mă tem ca blestemul ei să nu se abată peste tine. Bine, la rugămintea ta mă îndur de ea. Aduceți joardele noduroase de alun și loviți-o ca să-i rupeți carnele pe ea și să rămână semnul pentru totdeauna. Și-am suferit, măritule stăpân, acele lovituri nemiloase, ale căror urme să mai văd și astăzi pe trupul meu. Fahima s-a îngrijit de mine cum s-a priceput. Și apoi am mers la Zobeida, sora noastră cea mai mare, și așa am trăit noi fericite și singure, fără bărbați, până când... M-am întors de la piață însoțită de acest hamal. Ah, Fahima. Și apoi au bătut la ușă cei 3 saluchi și apoi voi, prefăcuți negustor. Sunt nespus de uimit și încântat de poveștile acestor oameni. Dar spune-mi acum, cinstită Zobeida, da? N-ai mai primit nicio veste de la Efrita care ți-a prefăcut surorile în cățele? Oh, emire al drept credincioșilor, aș putea afla ceva despre ea, căci la despărțire mi-a dat o șuviță din părul ei, zicându-mi: când vei avea nevoie de mine, n-ai decât să aprinzi unul din aceste fire de păr și mă voi vide îndată în fața ta, din orice loc aș fi. Iată-mă că am sosit. Află tu, prinț al credincioșilor, că această fecioară care m-a chemat aici mi-a adus mult bine și niciodată n-aș putea să o răsplătesc pentru binele făcut. Cât despre cele 2 surori pe care le-am prefăcut în cățele, n-am vrut să le omor ca să nu-i pricinuiesc o mare suferință. Acum, dacă tu, prințule, voiești să le dau izbăvirea, eu le-o voi da. Desigur că doresc să le izbăvești. Și după ce vei face asta, vom cerceta cazul acestei tinere cu trupul învinețit de lovituri. Și dacă ce se spune e adevărat, voi căuta făptașul și o voi răzbuna. Află că el îți este cel mai apropiat dintre oameni. Dar acum să desfacem vraja de pe aceste cățele. 2 frumoase fecioare, întoarceți-vă de grabă la chipul vostru omenesc de odinioară. O, surioarele mele dragi, această izbăvire ți se datorează ție. Și iartă-ne, iartă-ne pentru tot ce ți-am făcut. Vă iert din tot sufletul și să trăim de acum fericite împreună. Și acum, prințe, află că făptașul tuturor acelor nedreptăți pe care le-a îndurat tânăra Amina este însuși fiul tău, El Amin. Cum?
Chiar fiul meu să fi făcut aceasta? Chemați-l pe Elamin să vină în fața noastră. Iată-mă, mărite calif și iubite tată, în fața ta, căci m-ai chemat. E adevărat ce mi s-a spus despre purtarea ta față de tânăra Amina? Da, este adevărat. Ai fost nedrept și va trebui să îndrepți greșeala. Ascult și mă supun cu dragă inimă. Iată ce-am hotărât. Tu, fiul meu, te vei cununa cu tânăra Amina și eu vă urez pace și fericire îndelungată. Cinstita Zobeida va lua de soț pe primul dintre saaluchi, care este rege și fiu de rege. Cele două surori ale ei se vor uni cu ceilalți doi saaluchi, care și ei sunt regi și fii de regi. Preacinstitul Hamal va lua de soție pe cea mai frumoasă fată din haremul meu, iar eu voi păstra pentru mine pe această tânără și frumoasă fecioară, neprihănita Fahima. Și acum întindeți mesele, să vină muzicile și să dăm laudă lui Allah, care să binecuvânteze toate cele 6 nunți. Și așa s-a terminat, mărite rege, povestea care l-a uimit pe însuși califul Harun al-Rashid. Povestea aceasta m-a umplut de învățăminte, m-a luminat, m-a făcut să cuget. Dar să nu crezi, iubite rege, că această poveste ar fi mai uimitoare decât cea care va urma. Povestea vizirului Nureddin, a fratelui său, vizirul Samsedin, și a frumosului Hasan Badreddin. S-a făcut ziua. Trebuie să mă opresc. Du-te liniștită și te odihnește, că despre mine de-abia aștept să vină seara și să ascult povestea minunată pe care mi-ai promis-o. Ați ascultat episodul al 6-lea, Povestea Fecioarelor, din serialul radiofonic Poveștile Scheherazadei, scenariu radiofonic de Costin David. Distribuția a fost următoarea: povestitorul Mihai din Vale, Scheherazada Monica Mihaescu, Șahriar Virgil Ogășanu, Donia Zada Crina Mureșan, prima fată Tamara Crețulescu, al doilea saaluc George Ivașcu, al treilea saaluc Florin Anton, capitanul Alexandru Georgescu, marinarul Romeo Stavăr, glasul Ion Chelaru, moșneagul Valentin Uritescu, Harun al-Rashid Radu Amzulescu, Jafar Petre Lupu, surorile Zobeidei Adelaida Zanfira și Violeta Verbiuc, tânărul Mircea Constantinescu, muezinul Mihai Niculescu, fata șopârlă Costina Ciuciulică, Amina Delia Nartea, Fanima Adina Andrei, bătrâna Janin Stavarache, fata din palat Crenguța Hariton, fratele ei Ionuț Chivu, negustorul Valentin Todosiu, Elamin George Grigore, redactor Irina Soare, asistența tehnică Florina Verde și Monica Wilhelm, regia de studio Violeta Berbiuc, regia muzicală George Marcu, regia tehnică Vasile Manta, regia artistică Mihai Lungeanu.